e sezonul 3 de lucru simple. Astăzi, alături de noi, din nou, în acest sezon, Aqua Carpatica. Mulțumesc, Mirel. Trebuie să hidratăm invitații pe care vom avea în acest sezon și pentru început, pentru un început senzațional, 3 zei, 3 paralei, 3 bucătari, să vină comanda! Uite, mă dați 3! Nu mă văd, știi? Nu mă văd că sunt cu geamul... Haideți la podcast! Băi, suntem toți în negru, mă! Hai la Academie! Să fie surpriză, să fie surpriză! Hai la podcast, hai la Academie, așa era, mă știi că era o melodie. Când eram tânăr fecior, eram spaima podcasturilor. Hai la Megidia, hai la Constanța. Da, bravo! Da, uite ce drăguț sunt, acum discută puțin. Bună ziua, bine ați ajuns la Academie. Ce vreți de băut? Ce vrei, mă, ce vrei? Suc, cafea. Țuică fiartă. Las că-ți dau de mâncare. Gândește la ceva pozitiv. Băi, n-ai cum, ai autograf de la Gene Kelly, ați nebunit? Horia! Sunt varză! Horia, vrei și eu și hai 26 noiembrie! 26 noiembrie, doar la sala Palatului în 2022. Viciul meu este emoția. Pe masa asta scrie rezervat. Vine. Aici e Salamina, ce tare! Da, sunt denumite după familie. Hei, se adună 3! Aici se face canto la Horia. Au. La mine se face balet. 1, 2, 3, 4, come on, baby, say you ce... Ia, poți spune unde e dispiciul, Cătălin? Da, vei? Din astea. Ia, mă! Tss, aud aici în casă. Și acum o luăm pe aici. Surpriză. Nu mai înțeleg. Asta e și ideea. Coboară scările. Și acum ghișce. Surpriză. 1, 2, 3! E rezervat acolo, băi. Ia zi. Tu stai acolo. Ce face, băieții? Tu stai acolo. Aici? Eu? Tu stai aici. Unde stau eu, mă? Tu stai acolo. Primul. Stai aici. Așa, nene. Și tu? Ok. Yes, no, sorry. Tu stai aici. Stau aici. Ia, stai jos. Ia. Nu strica instrumentul, okay. Băi. Stau bine. Ce faci? Microfon. Stau foarte bine. Ia, cum era aia? Cum era asta? Ia, eu la tobă. La baterie. Așa. Ok. Ce urmărești? Învață-mă, învață acordurile. Păi, dar lasă, tu uiți acum la chitară? Da. Vine, mă, și tu la Academie să înveți ce... Și degeaba. Tu ce faci, mă? Tu ce faci, mă? Stați, mă, jos, mă! Unde ați venit, mă, la grădiniță, mă? Băi, așa pare. Jos, mă! Tu îți dai seama dacă ar fi un podcast cu 3 Horia Brânciu? Ce să fie? Aici aveam 35 de ani, cât ai tu acum? 35 de ani. Ce erai, Horia? Ce frumos. Ce urât a fost asta. Ce aș vrea să vă dedic tuturor o melodie. Ia. Când eram tânăr fecior. Cine, Cătălin? De unde? Avem o mică problemă. Asta întotdeauna are problemă cu lavaliera. Da. Sau cu casca. Valiera. Adică nu-i nimic nou. Nu era pornită. Ia, o vezi? E ok. Lasă așa acolo, că nu... Hai, domnul Marius! Scuză-mă că te cam. Ce faceți, domnul Marius? Ce să-ți umple ceva aproape? Cristi, ce faci? Ce faci, Horia? Ai, de capul! E foarte drăguț, Ivan. Mulțumesc foarte mult, ești foarte drăguț și amabil. Și mă bucur foarte mult că investigați tot ce în jurul vostru. Da, e foarte drăguț. Foarte tare la tine. Foarte tare. Da. E cozy. Bun, iertați-mă. Da. Dar vreau să... Nu, voi astăzi... Este o... De ce râzi, mă, am emoții? Ce vrei? Ce vrei? Tu n-ai emoții? Da, toți sunteți, parcă sunteți bătuți. Deci, sunt foarte curios de unde ies acum. Nu știu, pistoale, săbii, trăzire, hai duci. Nu mai despre asta. Dar e o... Ce e cu noi? Astăzi e o zi specială. De ce? Pentru asta trebuie să servim. Ce? Ce râde, aș Chris. Propune să începem cu alb. Cu ce? Are cineva ceva împotrivă? Marele alb. Are cineva ceva împotrivă? La vin te referi? Da. Începem cu ce vrei tu? Tatachi de rechin. Are cineva ceva împotrivă? Eu vreau de la alt. De ce ai meniu în fața acolo? Are cineva ceva împotrivă?
Zi, mă, are și ceva potrivă? Nu, bă, nu știm. Dar de ce râzi de Cristi? Se râde în anul ăla, frate. De ce râzi? Și nu l-am văzut pe ăsta. Tu de ce râzi, mă? Auzi, dacă e prea rece, nu crezi că... Nu, nu, e perfect așa. Ce, Cristi, nu l-ai văzut niciodată pe Horia cu emoții? Nu, așa. Așa e Horia cu emoții. Horia, scuze-mă. Fii atent, întrebare. O să și cântăm? Nu, mă, nu. Nu, nu, Doamne ferește, cum ai. Spune-mi poezii? Nu, chiar vorbesc serios. Vrei să cânti? Dar nu vreau să pățesc ce-am mai pățit. La ultima. La ultima, da. Deci de-aia nu mai e. Dragii mei, astăzi... Da. Dragă Sorin, dragă Cătălin, da, dragă Florin, astăzi, noi patru împlinim 10 ani de când ne cunoaștem. Așa e, da. La mulți ani! 10 ani? 10 ani de când ne cunoaștem. Noi, eu te știu de mai mult timp. De când eram mic. Lasă-mă mascota, că nu... Fizic ne știm de atunci. Nu, de când am devenit eu persoană publică. Nu, noi ne cunoaștem. De 10 ani? De 10 ani. Da, în 2012. Iar eu vreau să vă spun un singur lucru. În 2012 momentul în care și eu, sala Palatului. Când, nu, când Mona mi-a dat telefon, Horia, vrei să puțin să vii la Masterchef în 2012? Cervețel n-aveți. Ai fost la Masterchef? Tu ai uitat, mă? Tu ai uitat, mă, că nu am fost la Masterchef. E bătrân, e bătrân. Tu nu mai ții minte că am intrat acolo și am zis... acestea sunt Sorin, Cătălin și Florin. Horia Brenciu. Eram... Și după aia ne-ai să mergem la sala Palatului. Și mă uitam la voi și atunci am simțit, pentru că asta e o chestie pe care nu v-am spus-o niciodată, nici când măcar am repetat în zilele acelea, săptămânile acelea la rând, pentru sările Palatului, atunci am simțit să vă spun, eu am avut un feeling pentru voi trei. Ce tare! Atunci mi-am dat seama că voi sunteți niște personaje, deci din primul an n-a trebuit să treacă anii, n-a trebuit să vă cunosc iubitele, copii, viitoarele iubite, fostele iubite. Mă rog, n-a trebuit să vă cunosc anturajul. V-am uitat la voi și am zis, ăștia sunt oamenii de care momentul meu... Mie momentul ăla mi s-a părut că tu ești un nebun. Atât de curajos, atunci cum să ne chemă, băi? Da, cum să ne chemă, băi, să cântăm, băi? Aia mi-a ieșit mai bine. A rămas cu sechele. Dar aia cu prima oară la sala Palatului, de la ce a pornit? Nu știu. Am cerșit. N-ai auzit? N-ai cerșit nimic. Eu am cerșit. Eu am venit la tine și m-am lăudat. Nu, n-ai cerșit nimic. Nu, n-a fost deloc aranjat. Și asta vreau să vă spun, că noi suntem aici pentru că eu am avut un feeling pentru voi. Ce tare. Eu am întâlnit mulți șefi/bucătari la viața mea, dar cu voi trei a fost o chestie de, nu știu, un vibe. Hai noroc. Hai noroc la mulți ani. Bine, hai noroc. Hai să ne împăcăm. Hai să ne împăcăm. Dincolo de acest lucru... Eu nu mai sunt mașină. Nu. Conduc eu am șofer. Mă încurcă ăsta. Iartă-mă. Nu mai poți să bei că te încurcă. Da, păi ai. Ai, nu știu cum să-l par la mine. Tot anul acesta, dragii mei colegi, acești trei oameni au încă o dublă aniversare. Una este că spre stele. Este că se împlinesc totuși 10 ani de când sunteți persoane publice. Corect. Da. Ce vârstă frumoasă, 10 ani. Da. Da, știi de când mă știu eu cu Cristi, colegul tău? Am făcut revoluția împreună la Orizont. Nu. Ba da, el cânta pe scenă și eu în bucătărie. Jur? Uite, întreabă. Revoluția. Ce revoluție, mă? Da, revoluția de acum 30. 89. Din 89, voi da, doi? Da. Îți dai seama? Care e legătura? E o legătură strânsă. Dai seama cât am bătrân sunt ăștia. Spuse el. Iar dincolo de asta, voi împliniți, iată, în toamna aceasta, 10 ediții de Șef la Cuțite. Corect. 10 sezoane. 10 ediții, da. Dar nu e de 10 ani, că emisiunea e din 2016. Da, nu e din 2016. 10 sezoane. Ediții, așa. Am avut o discuție cu cineva, apropo că sunteți vedete TV, dincolo de a fi vedete în bucătărie. Am avut cu cineva o discuție, păi nu, sunt 10. Nu, pentru că de fiecare dată, acum sezonul este în primăvară și în toamnă. Da. Pe vremea mea, acum 93, era de pe 1 ianuarie până pe 31 decembrie un sezon.
Un an întreg așa? Nu exista împărțeală la faza asta, înțelegi ce zic? Era și fiecare dimineață. Cum își le concediu de la Robingo? Niciodată nu erau concediu de la Robingo, pentru că acolo era cu carte de muncă, iar eu eram atât de doritor, păi eram ca un ajutor de bucătar. Păi și erai, auzi, și erai pe post la Robingo 12 luni pe an? Da, de pe 1 decembrie până... De pe 1 ianuarie... 360... Era parcă emisiune din fiecare seară. Era duminică seară, dar nu puteam să lipesc, pentru că pregăteam emisia. Și câți ani a durat asta? Robingo a durat 5 ani de zile, din 1993 până în 1998. Da, ți s-a întâmplat vreodată la Robingo să pui o întrebare la care să nu știi răspunsul dacă nu citești? Bine ați venit la podcastul lui Sorin, Florin și Cătălin. Scuze, nu aici vreau să ajung. Da, dar sunt foarte multe lucruri pe care noi nu le știm. Stai, nu l-ai pus acum. Nu, e profesionist. Are dreptul să răspundă la orice, pentru că... Nu, e frumos. Prima emisie de Șef la cuțite din acest sezon mi-a arătat o persoană de sex feminin cu zâmbet, cu privirea dârză. Eu sunt de sex masculin. Da. Cine e persoana? Cine? Doina. Păi nu, tu știi. Doina. Da. Ce-i cu ea? Ai voie să răspund la orice problemă. A, dar n-am probleme, eu am doar soluții. Ai că poți să vorbești la telefon, mă, ce? Nu. Dacă ai probleme... Dacă te sună și te vrea sau vrea să discute ceva cu tine, noi tăcem și tu răspunzi la telefon. Nu, ce n-ai, mă, pentru că pe noi nu ne sună nimeni, după cum foarte bine vezi. Pe noi, toate soțiile noastre sunt obișnuite cu noi. Au copii să duc la grădinița de la școală. Au alte probleme. Dar chiar eu ajung să-mi iau și o copii de la școală asta sau nu? Nu cred că ajung. Vor înțelege impactul social pe care l-are această... Este pentru prima dată când invit trei oameni la acest podcast și este o premieră și pentru mine. Deci pentru voi și pentru mine. O să fie dificil puțin. O să fie puțin dificil. Mi-e milă de omul care va monta această... Nu se va monta. Se vor pune câte o cameră în fiecare... Și le dăm toate drădate. Toată odată. Doamne, Dumnezeu. A, și puteți să faci o daia, știi, cu subscribe, dacă vreți să vedeți mai mult camera, nu știu care, plătiți mai mult aici. Camera, la Formula 1, știi, dai și te uiți și vezi unde vrei tu. Nu e idee neapărat rea. Dar una asta. Bă, dai, acum văd, tu filmezi cu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7. Băi, frățică, păi sunt televiziuni care nu au atâtea camere, 9 și camere. GoPro 10 și, care da, le cin trece. Păi tu știi cât costă o podcast din ăsta, o emisie din ăsta? Cât? Ha! Bă, nici nu vreau să mă gândesc. Dar trebuie să și producem ceva content, că de-aia am venit. Nu, voi trebuie să fiți voi. Dar când dăm drumul la podcast? Deja a început, de când ați intrat pe ușa aia. De fapt, de când ați parcat mașina? De când am parcat. Cine a ajuns primul? Eu cu Cătălin. Mai mult, eu am ajuns primul pentru că am venit pe jos, uite, am făcut și găuri în pantofi, că vin tocmai de la mare. Nu mai face prostia. Eu am sunat-o pe Andreea și mi-a zis că Scărlătescu a ajuns, Bontea încă nu, îl așteptăm și după... Vă rog frumos. Deci am venit cu Cătălin cu mașina, l-am luat de acasă. Te-ai dat mai greu aici. Jos din mașină, tu cu proteză la picior. Eu am parcat unde ai parcat în prima oară și am scris lui Horia, am ajuns, da? Cred. Pentru că vedeam 97 A2, ceva de genul ăsta. Eu aș fi ajuns mai repede dacă acolo vrei să ajungi, că am întârziat un pic. Mai mult. Mai mult. Dar am avut live la Observator. Eu nu prea știu cu live-urile și după aia când am plecat... Cum nu știi cu live-urile? Nu mă descurc în live-uri și atunci am avut emoții și la plecare ai m-a avut tras... avut emoții în live. Da. Și la plecare m-a tras deoparte Cosmin și domnul Sorin și am stat un pic de povești și... Te-au aplaudat sau? Ne-a felicitat într-o seară. Doamne, Jean. Am început bine. Da. Felicitări. A început bine, da. Deci am și spus, bine. De fiecare dată când se duce el la un live, dă mâna cu Sorin și cu Cosmin, eu și cu Bontea când aș juca acolo, cu doamna de la intrare, cu domnul de la pază, cu producătorul și cu prezentatorul. Bă, cineva trebuie să aibă grijă de toată lumea. Adică eu am grijă de noi, ei au grijă de noi. Stai puțin, să... Balta albă? Balta albă. E mai greu să mă întreb pe mine. Eu am apartenență mai multe cartiere în București, dar acum... Dar unde stau acum? Sau... Nu. Unde am început cu toții? Balta albă, da. E greu. E greu? Da. Foarte heavy? Nu știu unde este cartierul ăsta. Nimeni nu știe. Și tu unde, în ce cartier ai? Piața Progresului. Piața Progresului. Da, eu am început în cartierul Șchei din Brașov.
Okay. Da. Da, ok. Și iată că după atâta mar de ani, suntem cu toți împreună la aceeași masă. Noi nu ne-am cunoscut deloc și niciodată părinții noștri nu ar fi crezut că vreodată, în septembrie ale anului 2022, vom culmea, fi împreună și la... luni. Luni, iată, într-o luni de septembrie, vom fi împreună la această masă. Tu îți dai seama, pentru că asta vreau să spun, Cătălin, pentru că tu parcă ești mai profund. Da, am stat mai mult la Predeal, suntem în același județ, cumva, da. Exact. Noi avem am trecut prin Schei, da. Noi avem o melodie, fac ce spune inima. Ai făcut Honterusul, clar. Nu, nu Honterusul. La Honterus am avut o iubită. Ah, și eu. Ce e Honterus? A fost Honterus, Johannes Honterus este un liceu german. Un liceu german. Nu, mă interesează. Am și uitat cum o cheamă. Era pe... Nu contează, nu. Mult, tare de mult. Am avut-o pe aceeași. A fi tare asta. Aici a intrat bine aia cu toba, știi? Nu intra bine aia. Pă, bune. Fiecare dintre voi ați fost ajutor de bucătar. Da. Da. Tu, practic, dacă stau bine să mă gândesc, mama ta a fost bucătăreasă. Da, lucra într-o... Grădiniță. Grădiniță, da. Ajutor de bucătar. Ce miște e asta? Bucătăreasă. Mama e bucătăreasă. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Spală de dimineață? Mă, într-o grădiniță aleasă. Dacă da. Știți toate versurile, putem cânta. Nu, un, na. Doi, că nu știu. Un, doi, trei și... Mama mai bucătăreasă. Atâta știu. Mama mai bucătăreasă. Lucrează grădinița aleasă. Tu atunci, deci fiecare dintre voi a avut alte dorințe. Fiecare dintre voi a avut... Da, da. Tu știi ce vrea să fac omul ăsta? Eu, director de complex. Dacă director de complex. Așa ceva. Asta era prima lui. Pentru că îi se părea dacă bucătar puteai să ajungi, director. Da. Bineînțeles. Da. Dacă se era, păi așa era. Da. Așa era. Da. Dar să pasiunea ta cea mare. Pe mine, la fel ca și tine, voi doi aveți ceva în comun. Tu puteai să devii acest chitarist senzațional al Republicii Socialiste România, iar tu puteai să devii acest olimpic al României. Greșesc? Da, adică Ingrid Malmsteen nu mai exista, la revedere venea ăsta, pam, pam. Ce să mai zic? Mi-ar fi plăcut, da. Dar ce te-a oprit? Păi s-a întâmplat așa, Horia. Cântam cu ăștia pe la bloc cu prietenii, la chitară, bam, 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 și tot ziceam că mă duc în fiecare an la Școala Populară de Artă. Puteai să mergi să te înscrii, să dai un sigur examen, da, sau ceva, sau să te înscrii, nu mai știu cum era atunci, la Școala Populară de Artă. Nu s-a întâmplat în fiecare an, cred că era în toamna, nu știu când începea, n-apucam să ajung, pur și simplu. N-a fost să... După care la 16 ani m-am angajat în cărciumă și pa, s-a dus naibii tot. Dragul meu, ascultă-mă pe mine. Îți spune un om care acum 5 ani de zile s-a apucat de pasiunea vieții lui. Dacă întreb pe cu toți colegii mei, îți vor spune un singur lucru. Horia e nebun după tenis. Am crezut că Horia e nebun după dans. Da. Dar da, știu. Dansul e normală vârsta mea. Horia e nebun după tenis. Da, nu. Asta. Serios? Nu, nu e nebun. Am avut o filmare cu el. Nu vrei să știi, a venit în personaj. El era McEnroe din Băneasa. Deci... A, da? Da. Ăsta sunt eu. Da. Deci, ceea ce vreau să spun eu ție este următor lucru. Peste 10 ani nu știm unde vom fi. Da, chiar. Habar n-avem. Se pot închide televiziunile, cu toate că fiecare își spun despre site-urile lor specializate. Asta pentru că toată lumea a trecut în online. Nu știu ce se va întâmpla. Dorința mea este să vă văd pe fiecare cum bucătărie, pentru că și asta vreau neapărat să discutăm, Cătălin. Ai o afacere foarte importantă acum cu restaurantul. Da. Mai am câteva zile, gata, îl deschidem. Wow. Sper ca noi să putem fi la intrare, să rupem biletele. Bilete ce? Că nu e pe bilete. Ai pe note de plată. La final, să fiți la ieșire, să plătiți note de plată. E important să știți că orice vârstă am avea, și asta e o chestie specială. Zici că dacă ajungi la 50 de ani, domne, nu mai am ce să fac. Acum începe. Acum, exact, ăsta e omul meu. Adică asta e cumva aia... Criza aia, sau cum se chema, la 50 de ani a bărbatului? Criza e că nu știi ce vrei să faci.
agitația, dinamismul, dorința este acum, se pune problema. Ai ureală până la 50. Ești tânăr, așa, vrei, nu vrei, ai timp, n-ai timp ca tine. Mă apuc, nu mă apuc, acum am așezat, gata, băi. Exact. Deci în momentul de față, mai dăm cu atât degetele tale, te rog. Ce s-a întâmplat cu degetele tale? Ai? Mă chinuie talentul, adică încerc să cânt la chitară, nu prea-mi iese. Încerc să cânt la chitară? Da, da, da. Că nu prea-mi iese. Păi ce? Păi ce să cânt, mă, că nu știu ce să cânt. Poftim. Păi ce să cânt? E chitară. Nu pot să cânt. Chitară, bontea, chitară. Ce să cânt, mă, că nu știu. Stai, mă, că n-am loc de fotoliu. Dă-te mai în spate puțin. Să susțin pe partea asta, dar nu pot. Stai, cum era? Nu? A, uite, vezi? Cristi știe. Nu, îți face armonia, Cristi. Da? A, ok. Bine. E, n-am pană. Merge și fără ea. A, mai departe? Nu, dar acolo se aude perfect tot ce... Serios? Ce da? Perfect, da. Păi n-am o pană. N-am pană. Dă-mă pana. Ia, Cristi, că poate merge mai bine. Între chitariști. A, dar asta e de-aia. Hai să văd dacă merge. E, altceva. Ceva de genul ăsta, nu? Du-te acolo! Bella, ciao, ciao, ciao! A, uite, mă, că avem și verse! Un par de geamă... Se mori, se io moio, da partigiano. Bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, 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 e se io moio, da parmigiano. Atenție, ești gata? Tu ești chitaristul nostru, da? Ești gata? Eu? Bun, încep. A, e pe bune? Ce? E pe bune? Ce să fie pe bune? Dar când a fost mal? Ce? A, de fapt, stai, mă, că e voi. Atenție! Una mattina mi sono svegliato. O oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invasor. O partigiano, portami via. O oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao. Nu că se încurcă. Atenție! Ultima strofă! Emele genti e passerano. O oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Emele genti che passerano. Ma mi diranno che bel fior. E questo è il fiore del partito.
Grecian, la uce, cărtem vără la libertate. Știi că mă descurcam mai bine, sigur. Auzi? Eu cred că ai nevoie să ții degețele în gheață un pic. Bă, nu, curajosul. Fii atent. Sunt învățat cu o pană mai tare. Atunci dă-mi pe aia mai mole înapoi. N-ai una mai tare? N-ai. De ce n-ai, mă? A, n-ai. Are și el o vârstă. Uite, vezi? Ia. Dă-i, mă. Nu, emoția ta mai emoționează și pe mine. Da. Vreau să întreb o singură chestie. E singura piesă pe care o știi tu la... Nu, mai știu. La fel de proaste toate, cântate. Nu, dar de exemplu cu acorduri, de astea ca noi, muritorii. Bă, acorduri? Să știi că pe asta o știam pe acorduri. Dar așa, în care îmbină și vocea. Cântați foarte tare și nu mă aud ce cânt. Ne cerem scuze. Vreau să spun un singur lucru. Oamenii ăștia aici, să zicem că te duci la pescuit. Puțin probabil. Acolo nu cânti. Foarte rar. Și te duci la pescuit. Și nu trage nimic. Și atunci e chitara. Eu nu m-am invitat niciodată, dar pot fi și eu acolo. Cătălin și el. Cu toate că am văzut foarte multe filmări cu Cătălin care el deja prinsese pește și prăja. Asta e o chestie specială. Așa. El prăja, n-a prins. Și bineînțeles, tu n-ai fost niciodată în Delta. Am niște prieteni pescari, cei mai buni pescari din lume. Tu n-ai fost niciodată în Delta. De ce să merg dacă prind ei tot? Nu, n-am fost. Printr-un scenariu absurd, noi trei suntem lângă tine pe baltă. Okay. Nu trage nimic. Așa. Dar tu ai o chitară. Așa. Noi ne plictisim, zicem, Sorin, plecăm. Și tu zici... Nu plecați. Așa. Hai să vă cânt ceva. Și atunci stăm. Și ce ne cânți atunci? Momentul ăla, delicat, în care se strică, în care nu am crezut că prinde pește și nu prinde nimic. Ce trebuie să zic? Eu nu știu să cânt nimic. Ăsta e blues. Cred că... Mai asum. Tăi așa. De ce mă tăi asumul? Da, eu mai cu pana așa, cu degețelele, nu prea le nimeresc. Bă, cântă-mă și tu gen la știu, că mai repede. Păi mai făcuiști un avat ceva. Ăsta-i. Atenție! M-am dus la știucă. N-am prins nimic. Fac de patru ori sau de... Și știu că poate. Mâine mă duc la știucă. Dumnezeu cu ceata lui pe pământ coboară, să-i învețe pe Olteni muzică ușoară. Dumnezeu la saxofon, Dracul la chitară, Sfântul Petru acordeon. Oh, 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 ce muzică ușoară. Stuca nu-i ușoară. Bună seara, doamne și domnilor, bine ați venit la podcast. Sorin Botea, acest bluesman al țării. Deci ne lansează cariera. Raibi. Acordurile rei perfect. În engleză. Ține, improvizează engleză. If you take 2 cups of flour, you can make some pancakes, some water. Scarlătescu de oftică, dă-i o clădite fără frică. Nu, de ce să... Oftică, da. Oftică. Bravo.
Cântă, mă! Hai, mă, ce? Băi, stai, mă, și mai cântă, mă! Da, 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 da. Mă simt agresat! Da? Acum de 10 ani de zile nu te îndrăgostisei de chitară și nu ți-a venit această plăcere, pentru că primiseră-ți fiecare telefon. La ce? Prima dată te-a sunat cineva de la televiziune? Corect. Cum o chema? Nu mai țin minte, sincer. Perfect. Nu mai țin minte. Cătă. Dar cred că ne-a sunat pe toți trei. Nu, era o doamnă. Andreea Godeanu m-a sunat pe mine. Andreea Godeanu. Nu mai țin minte. Nu mai țin minte? M-a sunat și... Andreea Godeanu. Ați intrat tot... În primul rând, hai să vă întreb o chestie sinceră, pentru că și la mine a fost la fel. Viața voastră se aseamănă cu a mea. În 93 eram 400 de persoane afară, în Ermil Pangrati, la Televiziunea Română, care urmau să dăm cu toții acest casting. Castingul la mine a constat așa, într-o limbă străină, să-mi imaginez o prezentare, am prezentat, prezentator, redactor am dat eu. Dar vreau să-mi spuneți în ce a constat castingul vostru, pentru că voi erați doar voi trei, câți bucătari au fost prezenți la casting? 50, au fost 50 40 de bucătari. Sau... Nu, mă, 50. Nu, mă, 40 sau 50. Asta mă, că n-ați făcut casting în același timp cu alții. Ați fost... Da, per total. Am făcut per total. Așa mă auzi, că au fost peste 200 de bucătari la castingul ăla atunci. Nu, știu, eu am dat aminte că am făcut o farfurie, am jurizat-o și a venit Claudiu Oprea. Claudiu Oprea, care acum e producător la Umor. Da. Da. Dar farfuria era... Dumnezeu mai știe cum era farfuria. E pe undeva filmată, dar nu mai aduc aminte zero. Nu. Ce ți aduce aminte atunci? Credeai că, băi, am făcut... Știi că ieșim de fiecare dată de la un examen al vieții, zicem, băi, am luat, sunt tare. Ce ai simțit tu, Cătă? Încep eu? Sau e întrebarea pentru toți sau doar pentru Cătălin? Da, dragoste, începe tu. Nu. Am fost aleps. Primii trei. Stai puțin. A ieșit de la casting și ai zis, am fost ales? Nu. Casting nu l-am dat unde lucram, a venit Claudiu Oprea și m-a pus să vorbesc despre mâncare, să spun părțile bune, părțile rele și ce ar fi trebuit făcut în farfuria respectivă. Un preparat. Și tu ceva vorbeai așa dulce? Vorbeai... Doamne ferește, nu știu cum am vorbit, abar n-am. Sincer, nu mai țin minte ce am făcut. Dar erai mândru de tine după ce ai terminat, după ce ai dat proba asta? Da, dar nici nu m-am gândit mai departe de atât. Am zis, am dat. Pentru că nu aveai niciun exemplu în televiziune. Da, nu știam. Dar mine la sfert, asta. Am dat proba aia și nici nu m-am gândit vreodată că o să sune telefonul. Nicio. Și când a sunat telefonul, a fost o chestie ciudată așa. A sunat cineva și a fost... ales, era la mare, mi-a căzut telefonul la păp. Erai la mare? Da, era la mare, că nu eram și un concediu când am fost ales. Și a căzut telefonul la păp. De băcă scoate cartela de pe telefon, nu m-a sunat telefonul. Cam așa a fost. La care stai? Doamne, mi-a închis Călătescu. Ce tare, domnule. Da, a fost... Băi, da, îți dai seama, ciudat rău de tot. Dacă eu, atunci când eram la cealaltă televiziune, când am urcat scările să mergem la prima întâlnire cu ei și trebuia să facem photoshooting-ul ăla, eu încă mă uitam, zic, bă, nu fac ăștia mișto de noi, este la camera ascunsă. Era la hotel atunci, nu? Aia cu Fodor? Nu aia cu Fodor, mă, că ne-am dus să facem pozele. Shooting-ul, deja shooting-ul era ales. Da, bă, eram, da, corect. Da, eu și atunci încă la hotel când am fost, eram aleși deja noi trei. Da, dar n-aveam shooting la mâncare aia mult atunci. Da, n-aveam încă shooting-ul făcut. N-aveam nimic. Nu, la shooting, eu încă la shooting credeam că fac mișto de noi. Nu că deja, nu cred că mai era cald. Nu mai gândeam așa. Și nu înțelegeam, am trecut așa printr-un birou imens, erau un milion de oameni cu calculatoare și tot. Wow, hei, bună! Ce ăștia cu mine? Ce ăștia cu mine? Adică... Mamă, ce ciudat a fost shooting-ul. A fost prima oară când am avut ședință foto și nu ne stăteau hainele, nici cum, mai știi? Da. Cum nu? Erau prea mari. Camar, da? N-a stat nimic. Camar, să știi că erau camar, da. Erau camar hainele. Hilker de mine. Hilker de mine, da. Și se purtam mai hainele, cam largi. Da, ne-am învățat atunci, era treaba. Da, corect, așa a fost. Și eram neaccesorizați. Eu știu despre povestea în care fiecare dintre voi ați fost rugați să dați o probă de prezentator, pentru că nu era prezentator pe vremea respectivă. Aia a fost cici pe nare. A fost bunătate. Acum! Dacă acum s-ar da probă de prezentator, nu e așa că fiecare dintre voi ați putea să fiți prezentator? E, nu chiar fiecare. Nu. Ce vrei să spui? Nu fiecare, nu. Nu fiecare. Nu fiecare, Horia, nu chiar fiecare. Nu chiar fiecare. Băi, Adina, mi-a spus o chestie foarte frumoasă. Ce-am făcut?
Îți doresc să ai emoții. Mi-ai zis că ai avut emoții la live. Da, mi se pare senzațional lucrul ăsta. Da, și eu am. Pentru că emoțiile... Eu n-am. Deci pe mine dacă mă pui în live, îmi dai un microfon în față, ai grijă ce mă întreb, că s-ar putea să-ți răspund. Deci, au tot o chestie fantastică la Alba Iulia, când a trebuit să stau de vorbă vreo multe minute, mai țin minte câte, erau jos în șanțul ăsta și 100.000 de oameni și între Cargo și Iris s-a strigat ceva la două boxe și a venit Giu la mine, e microfonul, treci pe scenă. Și ce? Nu știu, spune-le rețete. Tot am turit eu pe acolo, m-am împiedicat de un... Cum se numește? Boxe. Cum se numește boxa aia? Monitor. M-am împiedicat, a râs lumea, m-a ridicat, mă scuzați, în bucătărie știu să sar peste oale pe aici. Da, da, nu, adică n-ai... Eu în live, eu n-au și... Însă nu-l pune să citească de pe prompt. A, nu, să nu mă pui să învăț. De pe prompt îl dau în cap. Deci nu, pilaf, dacă nu, n-am ce treabă. Deci ai înțeles acum cine n-ar putea să fie prezentat. Nu, eu niciodată. Cred că toți trei putea să fie. Nu, e stilul lui. Dar nici lor nu le-a ieșit. Cătălin România, e greu. E foarte acum, greu. Are stilul lui. Da, mă, e un stil neaoș, transparent și spune și, fii atent aici, eu cred, și acum îți spun pentru prima dată lucrul ăsta, nu ți-am spus niciodată, de 10 ani de când ne cunoaștem, eu cred că tu, deci dacă te văd așa, ești de departe șeful mafiei siciliene. Dacă nu scuzi, scuzi niciun cuvânt. Ta-na-na. În momentul în care deschizi gura și zâmbești... De obicei, mafioții mai... șef sunt blânzi, n-arată așa de... Nu sunt... Nu, dar ce... Deci, în momentul ăsta, eu cred că în tine zace... Ce? Cea mai frumoasă poveste de dragoste. Eu cred că în viitor, și asta e o chestie, o întrebare pe care am pregătit-o aici, eu cred că în viitor vei avea... Abia aștept să ne spun de faci luna de miere ca să fim și noi pregătiți, pentru că trebuie să ne facem și noi de programul. De prima dată trebuie să mă însor. Eu văd mai mult dincolo de chestia asta. Bă, dar să știi că dacă ai nevoie de bani, poți să faci o nuntă. Bă, dar nu e. Ultima problemă din viața mea ar fi bani. Eu nu i-am înțeles niciodată. Nu știu ce înseamnă bani. Mi-am dat seama că mă pot... Prima dată s-a întâmplat toată. Pe plajă, unul din prietenii mei a zis, hai mă, tu chiar nu înțelegi banii? Nu. Uite, ia un colo și vină cu 1000 de euro. Am plecat cu buzunarele goale, am plecat și în jumătate de oră am venit cu bani. Ce ai făcut pentru? Nu mai contează. Deci, am venit cu bani. Nu trebuia să-i dau înapoi. Deci nu m-am dus la Horia Brenciu, care era la două baruri mai greu. Horia, dă-și mie 1000, repede, că fac eu mișculație. Nu, am dus, așa. Păcut ce a trebuit să fac și... Acum, iartă-mă, nu vreau să te super pe mine, dar ar trebui să ne exemplifici, pentru că foarte mulți oameni ar vrea să învețe să fac 1000 de euro într-o jumătate de oră și... Nu știu, mă, dar... Ai rupt pe piața Clipson 2, iar să-mi spui și mie cum faci. Iar acum, după America Express, tăticule, îți spun sincer că nu am nevoie de nimic. Gata. Dacă am reușit în țări străine să... Corect. Să trăiești fără bani. Bă, nu așa. Emisiunea, ca să înțeleagă toți oamenii, emisiunea de astăzi, acest podcast, care se intitulează Lucruri Simple, potrivit unei melodii pe care domnul Cristi a scris-o, în această emisiune, având în vedere că suntem patru oameni cu o bogată experiență de viață, subiectele vor sări așa ca un fel de bondar din floare în floare. Da. Și acum, pentru că ai apucat subiectul ăsta, vreau să te întreb o chestie. Te rog. Asia Express. Ok. America Express. Africa Express. Africa Murat. Stai. Latino. Băi, de-aia nu mă dau cu... De-aia nu mă dau cu ăsta. Latino Express. Efectiv. Deci, iată-i. Și acum reiau, că tu trebuie să-ți faci programul. Nu spun telefoanele pe care mi le dă Mona sau Claudiu sau Diana. Nu spun de astea. Adică, eu de fiecare dată, eu aș vrea să merg într-o Asie, într-un expres. Serios? Numai că eu țin cu rapidul. De, așa, fii atent aici. Deci, Asia Express. Tu ai fost cu un bărbat, da, numit Răzvan Fodor. Da. Ai câștigat locul întâi. Normal. Te felicităm. Aplauzele. Mulțumesc! Perfect. Vreau să spun că a fost una dintre emisiunile pe care le-am urmit cel mai mult, pentru că erai tu și Fodor. Și să știi că și eu v-am votat, am trimis vreo 7-8 mesaje. Mulțumesc, știu. Amândoi m-au încurajat. Nu, acum facem mișto, pentru că el va fi următorul. Nu-mi spune, emisiunea va fi, nu trebuie să spui acum, e interzis să-mi spui. Am și uitat. Frumos fost, bravo. Vezi, mă, ce... Am uitat. Cu cine ai fost? Cu Doina. Iubita mea Doina. Teodoru. Ați observat expresia? Sintagma, iubita mea Doina Teodoru. Încă o dată aplaudă.
Marea actriță, Doina Teodoru. Spectaculoasa, incredibilă și nemai întâlnită. Vezi că te mai costă 100 de euro. Să ne zici cum se fac. Vezi că te mai costă, așa să fac. Break news muzical de data asta. Fii atent, melodia asta o știi? Acolo e greu. Ai auzit melodia asta vreodată? Mă sperie. Când eram mic, m-au dus la Biserica Neagră. Ce au acolo orgă? Dă-o orgă aia, mă zbrânește. Și în orgă aia nu... Eu nu vreau să spun deloc că este o piesă de Mendelssohn Bartholdy. Asta vreau să spun. Bun. Tu le știi pe astea. Perfect. Cred că e un super hit. Este cel mai cântat. Cel mai cântat. Deci, vreau să spun că ai fost cu Doina. Perfect. Minunat. Abia aștept să te văd. Cred că a fost scene senzaționale. Dar asta o să vedem noi în emisie. Dragul de tine, vine să te pup acum, Cătălin, dragule. Dar, pentru că se apropie... Oh. Africa, Africa, ah, ce vis, cum zicea Ghiuri Pascu, Dumnezeu să-l ierte. Tu, D'Artagnanul, mama. Că de așa ți-am spus din prima clipă în care am văzut un platou, acum 10 ani, ăsta e D'Artagnan. Tu cu cine vei pleca în Africa? Horia, o secundă. El leu. Are și coama asta de leu. Mi-aș dori să-l văd de la Africa cum aleargă leu. Cum să aleargă un leu cu pe altul. Cu cine mergi în Africa? Îți spun eu cu cine te duci. Eu am zis că dacă mă duc vreodată într-o emisiune de genul ăsta, așa? Doamne, ăștia să nu trebuiască să merg. Așa? Continu, te ascult. Eu vreau să merg ori cu Cosmin Ion, ori cu Robert Lionte. Robert Lionte va fi acolo. Nu, Robert e acolo. Corect. Da, e acolo. Cosmin Ion. Deci va fi acolo, să râdă de tine în fiecare secundă. Nu, aș merge, știi de ce aș merge? Pentru că, bă, știi, frate, foarte rău n-are cum să-mi fie. Înțeleg? Cum să mă duc, băi, n-am pus să mă duc cu nevastă mea într-o chestie de genul ăsta. Nu există așa ceva, terminați-o. Cristina, am o întrebare la tine. Tu trebuie să spui da sau nu. Dacă vreodată soțul tău îți va spune, iubita mea, trebuie să mergem în America Express. Trebuie. Africa, a zis. Africa Express. Iartă-mă, în ce scuze cu aurile astea. Africa Express, te vei duce? Mulțumesc pentru răspuns. A început să plângă de emoție. Vreau mă duce oriunde lumea asta. Te duc, iată. Dar nu oriunde lumea asta. Bă, ce zuză ești. Deși atât, dacă ajungem... Nu mă, stai puțin, stai un pic, că nu e ok. Nu e ok, pentru că deschizi, o să creezi un precedent. O să vezi, o să sune telefon și o să zici că... Da. Dacă Cristina n-are nicio problemă, tu de ce nu vii? Da, vrem. Și atunci o să ajung în situația în care... Să spun, păi stai mă un pic, că de la vacanță la hotel de 4-5 stele să ajung să încerșesc cazare, n-aș putea. Mamă, ba știi cum? Da, ba știi cum? N-aș putea, nu, iertare. Nu e greu, e greu? Adică, hai că mănânc. Băi, până îți faci prima dată curaj, știi? Pe urmă... Prima dată e mai greu. Da, e ca mersul pe bicicletă. Vreau să te întreb o singură chestie, acum, pentru că vreau să dau exemple colegului nostru, prietenului nostru, Florin. Care a fost cea mai jenant moment pe care l-ai simțit în Asia Express? Alături de Fodor. Nu-l cunosc, mă, pe ăsta, o să zic că niciunul nu a fost jenat. O chestie urâtă pe care, băi, ți-a fost greu să o faci. Deși tu, ca fiecare dintre noi, am trecut atunci la cei 20 de ani, 18-19 ani ai vieții noastre, am trecut prin momente grele. Dar atunci în Asia... Jenă în ce sens? Că mi-a fost greu să o duc la sfârșit? Exact. Sau că mi-a fost jenă și... Ți-a fost greu să o duc la... Asta nu se poate face. Da, niciuna. Zis, dar vorbesc serios. Nu, niciuna. Dar niciuna, Horia. Ce mare lucru a fost. Păi bună, dă mâncat, dă mâncat, nu-i nimic nou. Și dă dormit prost, am dormit prost, nu-i nimic nou. Dă cerșit, n-am cerșit. Asta cu cerșitul, cred că e cea mai complicată. Dar plus că el și acum, când se duce la mare, tot așa cerșește cazare, nu plătește nimic. De fapt, că m-am învățat, plătesc, că după aia să zic el mai cu pretenții. Nu, serios, asta cu cerșitul mi se... Cerșit, în ce... Da, cred că când ceream de mâncare, dar nici acolo numai, că îmi dispăruse orice urmă de jenă. Când se foame... Ce, când se foame și când faci? Nu, cât ai slăbit atunci în Asia? 9 kg jumătate. 9 kg jumătate? Da, veni să-mi slim fit, eram bine. 9? Dar... jumătate. E o chestie cu... Pentru că fiecare dintre voi, și asta e un numitor comun al tuturor, voi fiecare ați avut cure de slăbire. Da.
Aș vrea să discutăm și asta astăzi. E, pentru mine reprezintă un cumul de factori nutritivi, dar și de voință. Și vreau neapărat să îmi spuneți cum ați reușit voi. Ai fost vreodată supraponderal? Nu. Adică acum cred că e cel mai gras. Ești la foarte... 93 așa. Ești foarte bine. 90... Nu, cred că 93-94 maxim. Dar eu toată viața mea am fost așa. Băț. De ce, nu crezi? Vorbesc serios. Spre sfârșit, după 40 de ani am început să mai pun pe mine. Și asta de când nu mai stau frecvent în bucătărie. Uite, mă. Asta 23 e. De ani. E 93 sau în ce ani? Uite-te ce pachetele are. Păi și ce-ai pățit, bro? Am îmbătrânit, bro. Nu, mă, nu, dar nu, că de asta... Ești bolnav? Ce? De ce ai luat pastile? Băi, ce? De ce ai transformat alea 6 într-unul? Unde-s ochelarii? Ce-ai făcut? Good life. Good life. Dar am făcut sport, Horia. Mult. Ce sport ai făcut? Dar ce n-am făcut? Nu, vorbesc serios, ce ai făcut? Serios, cel mai mult haltere am făcut. Haltere? Da. Câte făceai? Ce, haltere? Nu, da. Era vorba de ridicat greutăți, nu așa. Asta e 5 kg mâna, mă. Nu, mă, nu de asta. Mă, 5 kg, mar, ce ai? Adică... Păi eu făceam genoflexiuni, cel mai mult am făcut 3. Aveam eu am concurat când aveam 36 de kilograme. După care, nu, 32, după care am trecut la categorie 36, făceam cu Nicu Vlad, încă nu era campion olimpic. Stai, tu aveai 36 de kilograme și cu cât ridicai? Și făceam genoflexiuni 80 și nu știu cât. 85, da. 85 de kg în spate. Da. Wow. Hai, mă, că e de apreciat. Nu, serios, așa cu făceam. Cine-i poza asta? Sunt prietenii mei. Balauru, Edi, eu, Ionuț și cu tete. Eram la mare. Nu știu, pe la Costin. Cred că eram, nu știu pe unde era cu eram. Și... Noi mergeam cu cortul pe la 2 mai. Și mâncam când... pe la casele alea pe în spate. Asta se întâmpla în 93. Da. O cunoscuse-i deja? Da, da, eram cu nevastă mea. Am cunoscut în 89. 89, da. De atunci. În 93 m-am lăsat eu. Deci, serios? La Costinești. Ce tare. Deci, fi... Tu ce papuce avea? Și la Calbaștri. Problema e alta. Da. Păbuci. În 93, eu eram la mare. Cineva mi-a spus... Vino să dai un casting. Ce trebuie să fac? Agați-o pe domnișoara pe plajă. Serios? Da. Mamă, eram campion mondial. Au pus-o... Eram tu? Campion mondial, dragi. Uite, hai să ne împărtășim. Eu aveam pe vremea 20 de ani. Tu cât aveai? În 93 mă întorsesem din Germania și de nu mă mică ce făceam ravagi pe plajă. Dar ce înseamnă ravagii, Cătălin? Iartă-mă. Te o priveai? Cădeau fetele? Ce tu și atât de mișto eram eu... Nu înțelegem nici eu. Și eu nu știu, făceam ravagii la propriu pe plajă. Aveam o găletușă și o... Nu vă pune, deci noi pe vremea eram o gașcă de 3 gagicări. Deci nu trebuia să ne arăți o zonă. Atunci. Nu știi care părul, avea părul lung. Are poză la pe aveai părul lung? Păi, să are dau un telefon. La... Poate are Mircea poza are aia de poză pe plajă. La perdea. Stai așa. A apărut poza cu el la perdea când, pe la 18 ani și avea părul lung, ondulat. Adică nu aveai părul așa. Acolo era în clasa 5. Mă, pe la asta 18 ani. Clasa 5, da. Pe la 18 ani a apărut într-o poză. Stai așa, să și dacă dă la așa. Poza, când eram noi mici, aveam 17 ani acolo. Păr, ai avut tu părul? Uite, da. Mi se pare... Te rog eu frumos, e, dăm și ai poza aia în telefon, poza cu noi doi și cu câinele la pe plajă? Cine, Cristea a avut părul lung și el? A părul lung pe spate. A, nu, nu, nu. Ia caută, îți dăm și mie că suntem într-un podcast cu Horia Brețu, poate o găsești. Cristea a fost cel mai slim dintre toți. Hai, poate găsește poza aia. Mai îmbătrânim, ce vrei? E, și 93 mi-a spus, a pus o cameră, atenție, a pus o cameră ascunsă, la ceas, acolo la Costinești, aha, deasupra era o clădire, a pus-o acolo și mi-a spus, du-te, dacă reușești, fii atent aici, dacă nu făceam chestia asta, nu eram la masa asta. Serio? Dacă reușești să te duci și prin gesturi, pentru că nu era la valieră prin nemițător atunci, și prin gesturi să mă arăți că poți să cucerești o fată, treci la seducție. Și atunci m-am dus eu la emisiunea de seducție. E, m-am dus acolo, m-am dus pe plajă, camera mă urmărea și am văzut o fată, m-am așezat lângă ceașaful ei, pe atunci nu era existau șezlonguri. Da, și am zis, domnișoară, aș vrea să intrați cu mine în apă. Nu știu ce am spus. M-am dus cu ea în apă îmbrăcat și am intrat îmbrăcat. Au zis, uite și prea, a intrat după ce e chestie tare. Și atunci m-au luat în partea înaltă. Ce tare. Eu așa făceam pe vremea respectivă, dar a fost doar o întâmplare.
eram la vârsta în care ziceam yes. Da, ce vrei să faci? Vrei să faci asta? Sigur că da. Da, asta vrei să faci? Sigur că da. Pe mine m-au învățat doamnele când eram mic. Mi-au spus așa, au două doamne care mi-au dat sfaturi foarte, foarte bune. Dacă vrei ceva de la o femeie, nu o lua cu abureală. Direct, te și spui. Direct, direct, ce vrei de la ea? Și așa mă, toată viața mea. Nu e cu fofârlica niciodată. Asta funcționează cel mai bine. Da. Transparența și... Păi, deci dacă te duci și spune domnișoare, direct, domnișoare, vreau să fac dragoste cu tine, ce putea să primești vreo palmă, să-ți iei vreo geantă în cap, ai... sau vreun ignor, dar din 10 întrebări, ce faci dacă răspund două cu... Ia hai. Nu, dacă răspund 9. Acum nu mai gata, la revedere, când eram tânăr, da. Când eram tânăr fecior. Acum... La 9 s-ar putea să zici, bă... Că nu m-ai întrebat de multe ori. Eu mai rar. Tu nu ne spui nimic despre momentul tău de tinerețe. Momentul meu de tinerețe? Pe plajă nu se întâmpla nimic cu tine, erai tot timpul în baluri. Eu am văzut plaja, dragul meu, la 21 de ani. Eu n-am mai avut timp. Eu de la 14 ani, dacă m-am angajat, până la 21 de ani, n-am avut timp de concediu. Ca tine, am muncit într-una. Nu, în 2010, nu, în 2009 am fost prima oară la mare, după ce... m-am angajat. Deci, ca să eu te înțeleg perfect, pentru că eu la 20 de ani a fost prima dată când am stat mai mult de o lună la mare și într-un singur loc. Eu niciodată nu mersesem singur la mare, fără tata sau fără fratele meu. Ai fost la Cerbul de Aur? La Cerbul de Aur atunci. La Floarea din Grădină? Mamă, la Steaua fără nume. Ce frumos! Dar la Sergiana ai fost vreodată? La restaurant? Da. Da. Nu că am văzut că tot ziceați numai din astea. Nu mă faci seama. La Sergian ați fost? Adică am fost. La jumări gratis? Am fost. Asta s-a întâmplat lucrul ăsta. Plouă în gură, frate. Vreau să vă întreb. Câți dintre voi ați fost pe vapor? Eu. Sorin? Și Cătălin. Și eu. Cătălin. Eu doar am trecut pe acolo, tot cu ei, cumva, dar... Cum tot cu ei, cumva? Păi, în Grecia, când am filmat acum în Grecia, am stat da, cu ei. Da, mă, că ai mai urcat pe un mega vapor, ce e nemărit. Scandal, poate. Am fost și eu. Sorin și Cătălin au fost ca și... Noi ne-am muncit. Ne-am muncit, da. Câți ani ai fost, Sorin? Din, era să zic 89, nu, din 99 până în 2007. Aoleu! O viață de om, tăticule. Da, cam mult. 99-2007. Mama mia, 8 ani de zile? 2007, că atunci... Da. 8 ani de zile ai stat pe vapor? E, nu continuu, dar da, mai venea acasă, o lună, două, trei... De pe un an? Stăteai 6 luni dintr-un an? Păi nu, contractul era ca de 8 luni în general, 7 luni. 8 luni dintr-un an? Da. Fără zi liberă, muncă fără zi liberă, adică n-aveai day off, nu există. Muncă mult. Știi că, eu vreau să vă spun că există o paralelă foarte interesantă între un instrumentist, într-un artist și într-un bugătar. Pentru că și... Cristi, tu ai fost? Am fost pe vapor. Câți ani ai fost pe vapor? Am fost nu știu, tot așa, câțiva. Mult. Ai cântat. Ai cântat? Da, mai și cântam din când în când. Hai să gătim frumos astăzi. Câți ani ai stat pe vapor? 94-95. Un singur an? Doi ani. Un an și... Dar numai că noi am fost pe vase diferite. El a fost pe vase de croazieră, eu am fost pe vapor de cargo. Care e diferența? Noi că eram marfă și aveam 30 de marinari, ăsta dădea de mâncare la... 3.000. La 3.000. 3.000, 3.000. Bine, nu singur. Iar tu, în toată perioada asta, ai fost în Italia. În care perioadă? În 93-94? Sau... În tinerețea ta. După... Tinerețea mea, da. Am trăit vreo 3-4 ani prin Italia. Știi, la toți nu-i greu, da, diferit, nu. Da, nu, a fost, există o similitudine foarte interesantă dintre voi trei, dar eu aștept să faceți o comuniune formidabilă și să scrieți toți trei o carte. Știu că ați avut deja experiențe în ceea ce privește scrisul, și tu. Eu ce am scris eu? Ai scris 40 de rețete pentru... Ce diagnosticați cu gura? Ah, da, bine, dar sunt rețete, nu care este carte. Foarte importantă și te-aș ruga să mai spui o dată care e carnea aia mai bună în gută, pentru că, sincer, e mielul sau e vițelul? Nu, carnea cu grăsime, nici de cum. Deci carnea cu grăsime. Vițelul nici atâta, nici okay. Vânat deloc. Nu, carnea cea mai grasă posibilă. Ah, ok. Adică ce fă? Cea mai grasă posibilă. Pieptul de porc. Nici mă, pieptul de porc, poate să zic că e slănină cea, adică nu prea ai voie carne mai deloc.
Bun, deci grăsime mai mult. Și nici alcool. Treaba cu cartea, să știi că mie mi-a venit o idee, numai că s-ar putea să, am zis-o și astăzi la, la știri, s-ar putea să o iau ăștia de la, de la antenă și atunci o să o facă ei. Noi în sezonul 10 am gătit de la audiții până la semifinale, cât pentru două cărți de bucate fiecare. Și toate 10... Dacă ei sezoane, și vezi câte am făcut pe rețete. Ce, te sperii câte rețete. Și putem să facem o ediție specială cu invențiile lui Scărlătescu, dacă vreți. O, da. Deci. Alea sunt cele mai mișto. Iartă-mă, dar o să citez câteva lucruri. De ulei. Cine este cel mai bun bucătar din Calea Lactee? Nu, eu nu sunt cel mai bun bucătar din Calea Lactee. Eu sunt președintele bucătarilor din Calea Lactee. Aici, aici cuprinde și clingonieni. Da. Toți care suntem. Titulatura asta nu era luată de nimeni. De ce să o ia altcineva? Să nu iau eu colegul lor? Dacă să o ia altul mai bine. Dar îți vine vreo fraierică geamantan după vreo țară din aia. În clipa asta, eu cred că se impune. Deci Calea Lactee este una dintre sintagmele pe care noi le spunem pe guriță în timpul unui concert. Și anume... Am o idee, Calea Lactee, facem, spune inima. De azi înainte o să înlocuim asta. De ce? Pentru că trebuie să adaug, trebuie să introduc Scărlătescu acolo. Nu. Ce tare! Sunt președinte, sunt Scărlătescu, facem, spune inima. Nici Eminescu, nici Mușatescu, Calea Lactee, viața mea. La revedere, doamne. Așa s-a întâmplat și cu strada Scărlătescu. Știi, în București există strada Scărlătescu. Unde asta? Din Titulescu, undeva la dreapta. Ieși din pasajul Victoria, prima e Dr. Felix și următoarea e Scărlătescu. Și Dumitrescu l-a zis, băi, ăla e alt Scărlătescu. Nu scrie alt Scărlătescu. Da. Nu scrie Scărlătescu. Da. Poate fi a mea? Poate fi a mea, nu? Poate fi a mea, nu? De ce să-l las pe altul să o ia? Dacă e a mea. Dar dacă tot am analizat acest... Da, mie de asta, dragul. Dacă tot am analizat acest problemă, spune dacă... Cine a inventat poliția gastronomică? Stai așa că am găsit poza cu... Ia mă, să te uite cum eram și... eu mic la plajă. E la plajă. O să-ți dau poza să... Aveam păr mult. Aveam păr mult. Sclaborda așa. Somaleț. Ia mă, să văd și eu, că nu l-am văzut niciodată. Nici eu n-am văzut-o. Nu aveam Mircea Stoica, prietenul meu din clasa 5-a, da. Ne, trebuie să o văd și eu. Da. Yeah. Se purta frumos. Lasă că... Breton pe o parte. Era ăla din stânga, ăla din dreapta ești. Ăla din dreapta e. Ăla din dreapta e. Mamă, avea dreapta. Mie îmi place ea de la 18 ani, care ai părul lung așa. Așa? Asta? Da, mă, da, ia uite-l, mă. De ce ăștia? Asta la perdea, deci nici eu n-am înțeles. De ce? Nu înțelegeam ce... Fetelor. Așa se purtea, mă, ce vrei. Deci erau... Apăream eu, mamă, toate... Toți cu tăția de gașca mea. Mă, ce le spui, ce le faci? Nu le spuneai, nu le faci. Respectivă, nu exista niciun fel de element ca să-ți țină părul. Și eu eram la fel ca tine. Pa nu, exista gel. Aveam gel. Tu aveai gel? Băi, nenică, eram mai aproape de turci. Eram la mare, nu. Aveam... gumă de amestecat și training din șăpăi nebună. Da. Aștia erau precopsiți acolo. Auzi, tu în mijlocul țării, ce vrei să ai? Nu există așa ceva. Ai fost campion național ca portar la polo. Da. Ai jucat la Steaua București. Da. Mă bucur foarte mult că am auzit aceste elemente și mă bucur foarte mult că ai ajuns într-un moment de performanță al vieții tale. Da. Și atunci brusc... foarte mult. La ce te-a ajutat? Că era echipa? Educație, să zicem, sportul înseamnă disciplină, în primul rând. Adică, chiar acum câteva zile vorbeam cu taică-mi despre chestia asta, că înainte de a fi sportiv, eram foarte egoist. Și nu împărțeam nimic. M-a ajutat foarte mult disciplina. Parcă acum... Să mai dau și la alții. Să mai împart. Cu vârsta... A descoperit generozitatea. Și mai rupe mă de la gură. Ai, mă, care avea convineri cu platourile de mâncare. Nu dădeam jucările. Fiar aici, eu nu dădeam jucării, nu dădeam nimic. Florin. Da.
dincolo de faptul că este un super generos în zilele noastre, cunoaștem, și știm. Dincolo de chestia asta, eu cred că el, la fel cum putea să fie Ingrid Malmström la nostru aici, omul ăsta putea să devină olimpic, pentru că el se pregătea și putea să a avut niște rezultate care îl conduceau către olimpiadă. Eu cred... drept, toți cu foștii mei colegi de echipă, majoritatea dintre ei, de fapt, dintr-o echipă de 7 titulari, 4 au jucat la olimpiada din 2012. Iar Dumitrescu a ajuns copilul minune al bucătăriei românești, ceea ce mi se pare spectaculos. Da. Și a ținut atât de mult copilăria aia, vreo 8 ani de zile, noi tot îi spuneam copilul meu, băi, mai bătrânița, a sunat, are copii. Te cunoaștem de 10 ani de zile, dar cu ocazia acestui podcast, eu m-am interesat mult despre biografia fiecare dintre voi. Okay. În primul rând, eu am fost foarte uimit să știu că atunci pe vapor, și spunem dacă greșesc, atunci pe vapor tu ai dat de mâncare unor persoane importante. Pe vapor mai puțin, nu. Când am lucrat pe la Radisson am dat de mâncare, dar... Eu am văzut numele Madonna scris. A fost la Radisson, în hotel. Și ai întâlnit-o pe Madonna? Da, dar i-am dat de mâncare. Dar găteam cu bucătarul ei, un italian. Ce-am făcut? Găteam eu cu bucătarul lui. Am înțeles, cântam eu cu bucătarul lui. Nu, ce să cânt. Păi nu, dacă știa, dacă știți la chitară, imediat. Da, dar nu știa, nici acum nu știu. Adică. Și după aceea i-ați dus mâncarea, mai ții minte ce ai gătit? Deci găteam special, gătea paste, făcea tacos și a avut într-o seară o cină unde am gătit și, mă rog, acolo niște chestii. Dar a avut o cină în care am mâncat doar, nici măcar nu coșer, mă, ce mânca doamne aia? Halal? Tu știi. Halal, ceva, că era într-o d-asta. Tu știi. Era Madonna într-o d-asta, o religie d-asta. Era într-o sectă, fratele, adică... Este într-o sectă, era da. Sectantă. Și erau toți așa la masă, toți în alb, așa era ea, erau fetele... Ascent. Da, mă, nu știu, sunt ei... Scientologii? Da, mă, nu știu. Nu știu. Nu, mă, e ceva și ea, tot de-asta, așa. Tot mâncau doar... Neserioși. Da, mă, da. Las. Și mâncau doar anumit, au adus ei, ne-am gătit noi și... Nu știu cum se cheamă. Nicolas Cage a fost tot... Nicola Cage vrea să iasă pe-n bucătărie, că era pilav la vreme. Da, era un pagapun. Da, adică n-ai și pe-n cârcium afară, o luase pe-n bucătărie și zic... Hei, Nicola, aici nu-i Cage. Ce, ok, dar da, da, o via casa pe acolo, zic. Era dar pilar, domnule, chestia asta, domnule, Nicolas, vine să faci o poză cu mine. Nu, adică întotdeauna am lăsat-o în pace, mi se pare normal, adică l-am văzut, e ok, nici știu dacă aveam telefon care făcea poze pe vremea aia, nu știu. Bine, cred că meseria noastră ne-a obligat cumva să da. În pace. Bine, dar tu nu știi că a avut destui. Și echipa Liverpool. Aia mi s-a părut cea mai tare chestie. Adică da. De ce? Nu, Liverpool ca Liverpool, Manchester United, tata. Manchester United? Da, cu Sir Alex Ferguson. Și la masă stătea el, stătea doctorul și unul dintre fotbaliști. Cine stătea cu el la masă? Și beau vin. Rezolv, nu bea nimic. Ryan Giggs. Nu, că nu juca Beckham atunci. Era Ronnie, era Ryan Giggs și mai erau alții. Și stătea doctorul lângă ei și le zicea așa, când îi puneam în farfurie, zicea, hopa, stop, că l-a mai vrea să mănânce. Și zicea, nu, stop. Gata, atât. Pumnul de pastiluțe. Ce pastiluțe? Eu de unde să știu, că de mână, de borcanele lui, nu știu. Zicea, bam, bam, pastiluțele, mâncărica, atâta mănâncă. Singurii care erau la masă, erau masă separată, era Ferguson, doctorul, ăsta, Ryan Giggs, era cel mai bătrân de acolo, cred. Foarte mare fotbalist, așa, după părerea mea. Dacă mă pricep eu la fotbal. Și atunci am vrut să fac și o poză, că eram vreo 2 sau 3 la ei acolo și le găteam, că avea live station și le făceam. Și atunci nu ne-a lăsat GM să facem poză. L-a adus pe Fisu. Da, și l-a adus de ce? Pe, nu știu, doar pe Fisu și a făcut doar să-i găsim în pace. Deci GM-ul v-a zis, voi nu, dar stai că vine filmul și face da, poză. Da, da, și a făcut. Asta mi-ar fi plăcut și mie să, adică, da. Singura unde aș fi vrut să fac o poză. Ne-au dat invitații la meci, că el ni le-a dat. Chiar el. El cine? Ferguson. Ferguson. Da, ne-a dat invitații la meci. Am avut și după ce au plecat ei, am terminat și noi. Am stăzut bubuc, ne-am dus și noi la meci, jucat cu Steaua, parcă. Pe Steaua am fost. Mhm. Mm-hmm. Nu, a jucat cu CFR-ul. Nu știu, nu mă, nu. Cu CFR-ul pe arena națională. Nu mă, bă, pe Steaua am fost. Vai, la meci. Dă mult, mă, 2000... Nu știu. De mult.
7, 8, 9, ce 10. Fel? Dintre toate sau cu cine a jucat, a jucat pe Steaua, nu pe Național, da. A fost pe Steaua vostru. Important e că acum Rapid e pe primul loc. În restul nu mai contează. Da, foarte tare Rapid. Ce, Rapid e pe primul loc? Da. Ceea ce vreau să spun este că dintre toate aventurile astea normale, ajutor de bucătar, munci pe diverse, în diverse locuri, al nostru Cătălin, pentru că Calea Lactea era o reprezentație foarte clară, spune-mi o chestie. Eu am auzit de un hotel Kempinski, dar nu am știut că există o chestie culinară Kempinski. Greșesc? Tu, în Berlin. Da. O academie culinară. Da. Ce-ai făcut la academia? Păi totul a început atât de frumos că eram la Bazzaro. Bazzaro era un club de golf cu două cursuri de 18 găuri și a fost acolo un mare concurs din ăsta de amatori. Mm. Și de fete și de băieți. Unde au venit cam 7.000 de oameni. Vorbești de golf sau de culinar? De golf. Golf. Și aia 7.000 când au venit la golf gură căs, că trebuia cineva să le dea de mâncare. Și a venit unul Karl Heinz Hauser, stăpânul șefilor din așa? Constelația Kempinski. Și i-a învățat pe aia, ne-a învățat pe toți cum se gătește. Și au început să vină acum de la fiecare Kempinski din lume. Din Beijing au venit 4 chinezi, de la turci 4, de la fiecare cu sarsanalele pline de condimente și au început toți, aveau meniuri, corturi. Și a reușit la într-o săptămână să-i pună pe toți în linie, să le dea de mâncare la 7.000 de oameni pe terenul ăla de golf. Îți dai seama că și eu de nebun m-am dus și am zis, vreau și eu. Dar mă zic că n-avea acces la îl mai mare, știi? Trebuia să te duci pe la Sfinț pe acolo. Și a zis, vreau și eu să fac, du-te mă, deci. Termină cu glumele. M-au lăsat să fac ceva, dar nu, na, îți dai seama, eram un puștulic. Și am ajuns să-l gătesc cu el la Adlon. Adlon în 2002 era top of the top of the top hotel în Europa. Mă întrebați pe cine vreți voi, luați istoria și o să vedeți că Adlon Kempinski era floarea din mijlocul Europei. Bă, când am intrat în bucătărie aia, m-am speriat. De ce? De toată aparatura aia care abia acum am pe început. Care nu, a, pe care nu știai. Ce să, că Thermomix în 2002 aveau. Mă, de toate. Deci nu, la ei plitele veneau din hotă. Da, era o sală, uite așa, pum, pum, plecau mesele astea, eu trăgeau niște inducții de sus, le montau, le fixau jos în... Te speriai, ce, deci ceva... Și pentru mine a fost și tânăr. Eu am plecat în Germania și mi s-a întâmplat o chestie foarte ciudată într-unul din localurile unde a lucrat eu. Astea, unde am spălat vase, prima dată spălam vase și făceam salate... Mi-a zis la un moment dat un șef de la... Cine face un beșamel? Faci eu! Două palme, un ștâncur, la revedere, pa! Beșamelul meu. Învățat în România, n-am nicio treabă cu beșamelul adevărat. Și atunci mi-am dat seama că jumătate din bugetul câștigat de mine trebuie să meargă... În investiția către, personală. Nu, către cărți. Du-te, nenei, cumpără cărți. Și de atunci am tot cumpărat cărți. Am tot cumpărat și m-am dus și am văzut, am deschis cartea și în germană, vorbeam în germană, că eram foarte devreme din Germania în momentul ăla, dar beșamel scrie și în germană la fel. Și am luat o carte mai mare cu poze și am văzut că ingredientele de acolo nu semănau cu ce știam eu că e beșamel. Cam așa a fost. A trebuit să reînvăț bucătăria în felul normal. Și le-am luat pe toate de două ori, că și limba engleză am învățat de două ori. Da, și... mai țin minte, dacă îmi zici acum, dacă vine o nemțoaică, da, aici și zice... Was kann ich für Sie tun? Asta este prima întrebare. Adică, ce pot să fac pentru dumneavoastră? Atât. Atât. Mi s-a părut că a fost o negație. Ceea. Da, și mie mi-a părut că ai înjurat puțin. N-ai înjurat puțin? Și francezul spune l'avion. Și italianul spune... Aero. Și neamțul, cum spune? Plutai! Ceva nu. Și la aia, la ambulanță. Cancăr în wagon. Nu, era... Yeah. Nu să glumim pe treaba aia cu... Da, da, da. Apă bune, Kaiser Schmarrn e desert, adică... Da, dar și așa sună în germană, mai... Mai dur. Mai dur, dar să știi că neamțul, în momentul de față, eu pot să spun cu mâna pe inimă că are o bucătărie foarte, foarte elevată și foarte disciplinată, una dintre cele mai disciplinate bucătării din lume. Oriunde am muncit în Germania, în momentul în care puneam mâna pe spate, spunea fire up, lăsai cuțitul jos și plecai din bucătărie. Curățenie, educație, nu. La ei nu te joci, nu te joci. Acum, mâncarea eu nu înțeleg. Mâncarea germană nu înțeleg. Dar ai de ce să o înțelegi? De ce te nu trebuie să înțelegi. E mâncarea lor. Nu trebuie să o mănânci. Eu știu un cuvânt în germană care nu înseamnă neapărat mâncare. Bruderschaft. E o chestie foarte bună, sănătoasă. Se încalecă mâinile și se zice tschüss
Așa nu? Da. Cius. Cius, prost. Cius, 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 prost. Cius, prost. Priată că mi-a zis unul prost. Țum vol. Priată că mi-a zis unul prost, am zis... Nu e prost, e cost. Nu, e, are prost, un râd din ăla sau țum vol. Păi așa zic, e noroc. Dar ce ai spus tu, ce înseamnă? Brutăr... Brutăr vaș. Brutăr șaf, mă. Brutăr șaf. Când îți pui mâinile așa și bei bere. Ah, ok. Brutăr, brutăr. De la brod, brutăr, de la brada. Brot e pâine, da. Pentru că tot te-ai băgat în seamă, vreau să spun un singur lucru, mai ne brutăr șaf. Tu ai avut o întâmplare interesantă în Italia. Ce am făcut? Când trebuia să speli tu tigaia de fiecare dată. Doamne ferește, da, deci am rămas șocat de treaba asta. Vă știați, mă, că în Italia la tratorii tigaia nu se spală pe durata servisului? Cum nu se spală? Nu se spală. Adică ai tigăi din alea de aluminiu, alea de pastele lor. Da? Da. Pe care eu inițial am zis că trebuie să... Am făcut o porție de paste, o trimit la spălat. La spălat, normal. Nu. A aruncat femeia de la vase cu tigaia după mine. Ah. Deci la final de servis vii cu ele. Păi și eu până atunci ce, doamne iartă, mă fac? Păi faci în alea. Și mi-am dat seama că, da, nu puteam nici măcar să arzi, n-aveai voie să arzi o tigaie, n-aveai voie să faci nimic, nu puteai să greșești. Era foarte iure. Dacă te grebeai, nu aveai voie să aveai cu celelalți. Dar eu înțeleg chestia asta, mă. Persoane, da, e ca și când flavorul primei paste se transmite cele. Nu faci același gen de paste de fiecare dată. Aveai tigaie, ba da, aveai tigaie separată, aveai tigaie pentru carbonara, tigaie pentru sămoană, tigaie pentru aia, tigaie pentru aia. Adică era o tigaie pentru dedicată unui fel de mâncare. Aha, era foarte ciudată treaba asta. Am depășit-o foarte, nici astăzi, de fapt, n-am depășit. Obișnuit fiind în București, unde, într-adevăr, femeia de la vase chiar... Spală una după alta. Da. Ați revenit după toate experiențele voastre nebunești în București, în România. Eu cred că fără să știu că sunteți voi în bucătărie, eu am mâncat de la fiecare dintre voi. Dar de mine ai mâncat. Serios? Ce? La mine ai fost la Crăciun, ba da. La mine ai fost odată la Crăciun. La Angels ai fost vreodată pe Paris? Ați aminte de Angels? Deci am fost o perioadă în viața mea, înainte să cunosc pe Alice, în care eram la restaurante. Da, acum, în ultimii ani, n-am mai fost la restaurante pentru că a trebuit să stau cu orchestra, să studiem. Am studiat în ultima vreme. Ai lucrat și la Escargot? Da, pe acolo știu că ai fost. Am fost la Escargot. Dar vreau neapărat să-mi spuneți, pe cât vă permite memoria și dorința. O, fac greu, da? Cu memoria e greu. În primul rând, o să spun so. Oh. În câte restaurante ai muncit în București? Nu foarte multe. Culmea, nu foarte multe. Stai așa un pic. Am început la Minion. Am lucrat după aia la Nanjing. La Nanjing am fost, am mâncat. Deci da. S-ar putea să-mi fi... Am lucrat vreo 5 ani acolo, vreo așa. După aia am fost la Gospodina am lucrat. Gospodina. Care e asta? Gospodina era pe timpul lui Ceaușescu, făceau semii preparate. Eram în Brașov, eram Gospodina Brașov. Eram piața Amzei, da, eram piața Amzei, făceam semii preparate. Adică găini împănate, șnițele împănate. Ce mișto! Găini împănate, n-am mai văzut. Împănate. Da, așa se vindeau ca să câștige la ele, nu știu. Mici, ce făceam? Ce se mânca pe vremea aia? Icre, da, știi, și gătam asta. După care am fost... După aia le trimiteați la Cârciun? Sau cum era? Nu, se vindeau în magazinul respectiv. Se vindeau un magazin. Ca autoservire, ca un fel de... Nu, era ca un fel de delicaterie. Da, aveam de asta în Brașov. Eram piața, am zis, și am mai lucrat... Că am fost pedepsit, că am fugit de la Revelionul Tineretului. Am fugit de la Revelionul Tineretului. În ce an era asta? În 87. Oh... Atunci m-am născut. Un dizident. 87. În 87 m-am născut și eu. Și acolo nu era afiliator, mă, ne-a dat ăla, uite așa, un caps de la... Că era în... Făcea la Romexpo. Romexpo? La Romexpo, face așa. Mă, ne-a pus așa două capsuri așa de salam de Sibiu. Dat alea mare așa, salam de Sibiu, cât un cuțit în mână, că nu era afiliator. Da. Sibiu, îl tăiem la cuțit așa, da. Și am stat, noi am tăiat vreo 3 ore, că erau niște corturi așa, bucătăriile, s-a făcut și pe costele, fugim și noi la Revelion, copii, 17 ani. Bun, am fugit. Eram trecut pe caiete acolo, că fiecare restaurant, era ea pe Leamzei, atunci a trimitea oameni. Am venit,
pe întâi, pe doi, pe trei, cât am fost la așa, ne-am venit la muncă, ne-a trimis la forțele de muncă, cum era atunci, la IAPL, și a zis, dragii mei, da, două săptămâni, era o cantină la sala Palatului jos, pe colț, împinge tava, o știe cineva? Cătăline? Nu. No. Sala Palatului aici, jos, aici, Radisson. Sala Palatului știe Horia, cel mai bine. Și pe colțul ăsta aici, la coloane, da, la o autoservire mare. A, pe Câmpineanu, așa. Da, avea vreo două subsoluri de alea. Am stat cu Costel al meu, la al doilea subsol. Era o buturugă cât masă, nu știu unde au găsit lemnul așa mare. Bă, uite așa, o buturugă cu fețe de masă și capsul de carne, băteam șnițele. După săptămână n-am mai putut. Dar bătut șnițele. Le-am dus cu pachetel pe la... pe la birouri, pe acolo și ne-a dat înapoi. Eram pedepsit. Șnițele, o? Da, da, da. Păi, așa, se făceau multe. Cătă, câte restaurante au fost în București? Păi a fost, prima și prima dată a fost, nu în București, de aproape de București, Lebăda, cu Sandu Costel. Lebăda, oh, la Lebăda, acum am închis, parcă, nu? Nu știu ce mai e pe acolo. După care a fost Angels-ul, Muzeum, Nobles, Howard Johnson. Și Crăciuma ta? La... Da, și Gambero, da, acolo a fost. Spune-mi, Crăciuma ta, ce hrapă? N-a fost Crăciuma mea de acum. Da, de acum. Crăciuma mea de acum are nevoie de încă un aviz. Una singură, știu? Un aviz. Rugăm oamenii care se ocupă cu pirograția în România să-și facă treaba un pic mai bine, da, că stăm după avizul ăla de cât timp. Când va fi deschiderea? Eu îmi doresc foarte mult să încep cumva între 1 și 10 octombrie. Octombrie. 2022. Ea e gata de 6 luni. E gata. Și dacă ar fi, de exemplu, noi, hai să mergem la Scărlătescu și cineva întreabă, da, ce are Scărlătescu acolo? Ce îi spune respectivului ca să aibă încredere. Cea mai comestibilă mâncare ever. Cea mai gustoasă mâncare. Deci, tot ce am adunat eu... Deci, fac ziua la tine. Iată, ce am adunat eu în toți anii ăștia, ce am învățat de la Bontea, ce am învățat de la Dumitrescu, ce am învățat de la toți concurenții care au fost vreodată și vor veni în emisiunea asta superbă, Șef la Cuțite. Ce am învățat de la oamenii cu care am gătit prin țară, cu toate băbuțele, cu toți moșulicii, cu toate gospodinele, cu toți gospodinii, se vor regăsi în meniul acestui restaurant. Cum se numește restaurantul? X. Gospodin Scărlătescu. Nu, se numește X-Chef. Și neapărat când ajungeți la X-Chef să vă uitați foarte atenți la grătar. E foarte mișto. La grătarul, dragi. Ei, ca să înțelegeți că lumea, tot să vedeți ce îl cheamă X. De la metri. Întâi am spus X-Chef, nu mă întreba. M-am tot gândit eu așa și am spus, un X e un acolo. Și pe urmă mi-am dat seama că X ăsta sunt inițialele numelui meu. Numele meu este I, C și S. Pe mine mă cheamă Scărlătescu, Cătălin și Ion. Toate trei sunt acolo. Aranjamentul e altul și atunci n-aveam cum să-l numesc așa. Hai să vă spun eu care adevărata realitate. Dom'le, au zis, hai să facem X-Factor în 2022. Nu. Există un X-Chef care se va deschide. Atunci nu putem să-l concurăm. Nu, n-are nicio treabă cu X-Factor, are treabă doar cu numele meu. Scărlătescu, Cătălin, Ion este S, C, I. I, C, S. Iau invers. Ci, nu puteam să-i spun altfel. Eu vin, îți dai seama că va fi... Da. Unde se află undeva în... Calea Griviței, colț cu Buzești. Ah, Buzești, perfect. Da, pe fostul loc al cinematografului Ferovieru. A fost acolo? Da, acolo era Ferovier. Nu mai de ce să vă uitați la acest podcast? De ce să vă uitați la acest podcast? Să auziți unde au fost fostele cinematografe. Da. Nu. Tu ai zis de Flamur. Eu am trăit la Gloria, încă este. Da, nu uita că unele restaurante au fost desfințate, adică noi vorbim de istorie. Dragul meu, Florin. Restaurante, număr. Ținând cont de faptul că la 14 ani am primit sfatul cel mai bun și cel mai important de la primul meu șef bucătar care mi-a zis așa, ești tânăr, ești mic, nu pierde vremea prin cârciumi. Înveți meniu, ai plecat, că ești burete și absorbi. Am peste 30 de cârciumi în București. Mamă. 30 de cât? Peste. No. Și toate până în 2000... Dar te-ai ghidat după acest sfat? Da, acest sfat a fost pentru mine. Dacă învăț meniu, plec de acolo? Da, am învățat meniu, am plecat. Adică de ce? Pentru că în felul ăsta învățai foarte mult. Reușeai să înveți să faci același fel de mâncare. În perioada respectivă, oricum restaurantele aveau cam același meniu. Dar învățai stiluri diferite de gătit. Ceea ce pe mine m-a ajutat mult.
Trebuie să vii cu noi la hotel. Mie nu mi-a plăcut hotelul. Cum noi de-aia am venit din hotel. Da. Mie mi-a plăcut foarte mult restaurantul ăla. Ultima dată am stat... Și acolo e disciplină. 7 ani am stat în Hogeland. Știu. Mie mi-a fost disciplină. Frică. Știi de ce nu mi-a plăcut mie la hotel? Eu când eram în 2006, am avut CV-urile depuse la Howard Johnson și la Hilton, nu la Radisson. Că Radisson nu există. Era București. Sau era hotel București, da. Și mi-au dat... îmi dădeau salariu pe lună. Era mai mic. 25%, 25% față de cât făceam într-un restaurant la care. Eu fiind bucătar de linie. Și aveau salariile foarte mici. Da, da, și am zis, bă, nu pot. Da, dar nimeni nu poate bate salariul pe care l-am avut eu cu 30 de ani la TVR. Serios? Pentru că bucătar de linie, chiar dacă eram persoană publică... Ce, ai avut mai mult de $100 pe lună? Nu cred că ai avut mai mult. Pe trimestru? Nu, n-ai înțeles. Eu de fiecare dată cu tot ce plăteam, eu luam salariu doar ca să dau mai mult de jumătate din el pe datorile pe care le acumulasem înainte cu luna. N-aveam ce face. E niciodată. Și n-am ieșit, și acum o să înțelegeți de ce noi nu ne-am văzut deloc sau nu v-am gustat mâncarea în anii 90, pentru că eu 5 ani de zile nu am ieșit din TVR. Eu nu știam după 2 ani, 3 ani, cum să dăm București, unde e piața română. Bănesc că undeva acolo. Pentru că eu circulam numai cu metrou, nu vedeam nimic la suprafață, iar eu eram omul ăsta care... E că tu vedete lucrurile, mergeai doar cu metrou? Pe vremea mea... Băi, pe vremea ta erai singura vedetă din România. Da, eram singura, dar nu era nimic. Eram un om care absorbea. Eram un fel de permanent ajutam pe oricine. Eram un om care de fiecare dată se întâmpla un spectacol într-un platou, mă duceam acolo. Se întâmpla o pictură undeva în atelierul de pictură, mă duceam acolo. Te înțeleg ceva, mă duceam acolo. De ce? Pentru că vreau să învăț foarte mult. Și de fiecare dată, știi că eu am vrut, visul meu este să am un restaurant, da, în care în fiecare seară să cânt. Ce mișto! Nu o să se întâmple niciodată visul ăsta. Asta e de rămâne la capitolul vis. Îți las ușa deschisă. Mulțumesc foarte, foarte frumos. Bună. Și de fiecare dată, când, de exemplu, noi, nu știu, cineva cântă, mie îmi place că atunci când intru și zic, dați-mi și mie un vin alb, vine imediat. Cineva la pian să înceapă o melodie și cineva să cânte. Mama. Ce, și trebuie să cânt toată asta eu? Nu, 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 nu. Mulțumesc. Trebuie să cânt? Eu acum sunt doar cel care servește la masă. Păi, dar ce, crezi că mai știu când să intru? Anyone that you adore and love is all that I can give to you. To you, love is more than just a game for two. True love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. La mulți ani! La mulți ani! Hai să ne împăcăm! Hai să ne împăcăm! Brudă-și faște! Brudă-și faște! Brudă-și faște! Mă, că nu știi brudă-și faște, mă! Termină! Mai poate, mă. Bravo! Yeah! Abia aștept să cântați! Că
mă, vine rândul, dați-mi și mie o apă, pot să dau o oria. Ai la dispoziția pasta, oricând. Da, cred că data trecută mi-a scântat un pic mai repede, era puțin mai, o măsură mai repede. Acum zi mai... 10 ani mai... 10 ani mai în vârstă. Mai Way a fost 2012 sau 2013? 2012 și 2015. 10 ani. Mai ții minte ce-i cântat prima dată? A fost 10 ani la Sala Palatului? I'm singing in the rain. N-am soi toată viața mea. În prima zi am cântat eu ce am cântat, în a doua zi a venit soția ta și mi-a spus, da, mi-a spus soția ta așa, Cătălin, te rog frumos, încearcă să dansezi puțin și am spus să-i fac Doamne o surpriză, să dansezi și eu cumva, mă mișc și am uitat. Am dat sala pe cântate. Singing in the rain, just singing in the rain, what a glorious feeling, I'm happy again. Yeah! Azi, Mulțumesc. Deci nu, ăsta. Bineînțeles, bineînțeles că nimeni nu poate să uite. Nimeni nu poate să uite. Deci amorele nostru. Ce te s-a... Băi, mai e până acolo. Băi, mai e până acolo. E cale lungă. Deci fii atent aici. Intrarea mea de Michael Jackson. Intrarea ta de Michael Jackson. Ai aici toate versurile, colegii tăi, prietenii tăi, partenerii tăi. Ia vezi că tăi ce culori. Asta e epic. Aveți ochelari de aproape? Da, sigur că da. Hai mă că, băi, să știi că am o mașină, băi. E mare, mă. Ia mă, uite. Nu că văd, e mare. Văd, oricum mă le dau de gard. Nu-i problemă. Doamne și domnilor, bine ați venit la podcast. Este luni. Și mă bucur foarte mult să vă spun, astăzi începem sezonul 3 cu 3 zei ai bucătăriei. Eu nu sunt zeu, eu sunt zeu al degustării. Ba, din nu bucătă... ești zeu. Eu sunt semi-zeu. Doamne și domnilor, ești titan. Ce urmează... Ești titan. Nu, din Vitan. Sunt din Baltavă. Titan din Vitan. Deci, să-i dăm drumul la melodii. Pam, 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 a trecut prin cap atunci să ne iei până la Sala Palatului. Zic, mă, i-am arătat filmuleț cu mine cântând la Mojo melodia asta. Serios? Da. Doar el a cântat. Tu ai apă, dar eu am fost. Și a zis, mamă, ce tare ăștia! Păi nu veniți voi, mă, la concert la Dumnezeu. Stai că vă spun eu să la... Noi ne-am întâlnit la multe nunți. După aia, da? Noi ne-am întâlnit la nunți, nu? La Botez, la Ava, da. Și la... Și la câteva. Vă sunteți pregătiți? Cum e aia de nuntă? Cum e sună aia de nuntă? Copii? Rank, tank, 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 rank, tank, tank. Ia-ți mireasă ziua bună, de la tată, de la mâmă, de la frații mei, de la sură. Sună repede pe Doina, sună repede pe Doina! Acum sună! Sună pe Doina repede! Ceea ce vreau să vă spun eu este că dacă eu v-aș fi invitat și v-aș fi ținut pe uscat, era o greșeală pe care nu mi-aș fi iertat-o niciodată. Să-i intre muzica! Sarmale! Mamă, iau
mănâncă. Doamne, ăsta-i ferește. Unt? Cine ăsta-i pâine. Cine mamă, câtă mâncare. Cine mănâncă. Mulțumesc frumos, colegilor mei, bine ați venit! Să-i trecur canon! Îi trebuie un cuțit... Cui, de ce să-i trebuie? Cui trebuie un cuțit? Ce? Pentru ce ai cuțit? Deci, am rugăminte. Pentru cine? Am rugăminte. Mi-e foame. Am rugăminte. Ia de mănâncă, nu răbdare ca acasă. Dacă voi vă gândiți cumva că astăzi e pentru cură de slăbire și dietă, uitați. De unde, mă? Uitați! Astea toate arată bine și aș vrea să gustați din fiecare. Da, mă, tu le faci? Eu am luat. Toată noaptea. Da. Jumare, uite, jumare cu carne. O jumare, ia. Jumare bună, că te așa și mâncă. Las cu jumare. Fii de aici. Cu ceapă. Tu ai o chestie cu untul. Da. Explicăm, uite, îți dau și un unt. Nu, că îți dau totul acolo la tine. Îți dau și... De fapt, ia asta cu untul la tine, te rog. Dă-mi face. Zi-mi chestia cu untul pe care o ai tu, că n-am înțeles-o niciodată. Ma, untul, din punctul meu de vedere, așa? Nu mai din punctul meu de vedere, din chimic, chimic vorbind, din punct de vedere așa? Chimic, untul este un potențiator de arome, cel mai important dintre toate. Potențiază arome. Face totul să fie mai gustos. De ce nu se bagă în vin? Mai fi surprins. Să știți că eu... La asta merge. Este. Deschid rozeul, dacă șambli, vreți. Nu. Ia uite, un șambli are. Eu am la valieră, pot să mă mișc. Ce-ai zis? Unde te-ai găsit? Deci, fii atent aici. E foarte important să știți că eu am aflat cu ocazia asta. Sunt geniale astea. Poți să iau puțină ceapă de la tine? Da. Ceapă. Ceapă de apă de la Buzău. Deci am mi-a mișcat asta la lavalier. Las că bag în buzunar. Am băgat-o în buzunar. Perfect. Ia-ne de aici. Te întreb o chestie. Am auzit ceva la tine. Te rog. Și cred că tu ești cel care ai pus slow cooking. Da. Un lucru formidabil pe eu, care l-am... Eu, cred că toată lumea și știu de slow cooking, adică nu e... Băi, e formidabil. În ziua de astăzi nu se mai face slow cooking. Păi nu, că dură de prea mult. Acasă cine mai gătește? Cine mai gătește acasă la foc mic să țină mâncarea mult? Acum trebuie totul rapid, dacă mă întrebați pe mine. La țară. La țară. Da. Numai la țară. Dar să știi că, uite, la mine acasă se face, că nevasta mea ia mâncă mâncare gătită. Îi place mâncarea gătită. Ai mai face o pasă, mai face o pizza, mai... Da. Mâncarea gătită, ia mâncarea gătită, deci se mai gătește încă. Vreau să te întreb o chestie. Dacă ar transpune slow cooking-ul în viața de zi cu zi cu o parteneră, nu ar însemna slow touching? Nu, preludiu mai lung. Nu, e foarte interesant. Dar ține toată noaptea. Da. Fericire. Da. Tantra. Tantra. Vezi? Hai, dat și florile. Cu lacrimi de crocodil. Băi, dar cât mănânci mâncarea? Băi, dar am mâncat o jumătate, mi-e foame. Te-am mâncat înainte? Sincer. Nu, asta nu mănânca. Fii atent aici. De ce nu mănânci? Ce s-a întâmplat? Ești la o cură. Nu ce cură. Stai puțin. Uite, vreau să-i spun Doinei o chestie importantă. Doina, dragă, unde ești? Doina, iubita mea. Noi nu ne cunoaștem. Eu sunt un prieten mai vechi al lui Cătălin. Ceea ce vreau să spun este că odată pe zi, dacă mănânci, nu se întâmplă absolut nimic. Este ultima masă, aici cu voi. Bă, Doamne ferește, vreau așa să mă mulțumesc. Dacă stai ultima, deci dacă mănânci o singură dată pe zi asta și începi la 12 ziua și termin la 12 noaptea, cum e? Noi așa lucrăm. Este... Când pe asta e mereu, uite. Că n-ați zbun, bă. De apica. Mai iau puțin asta, așa, păi... Hai, mă, nu punem să mănânc întotdeauna, mă. Nu. Eu pentru voi l-am pregătit, nu pentru mine. Da, bă. E genial. Ce? Uite, vreau să te întreb ceva. Da. Pentru că acum suntem la masă și la masă tot timpul se întreabă lucruri deschise. Tu ai 3 frați mai mari. Da. Și acum te întreb un lucru. Voi ați plecat cumva din România și v-au prins ungurii? Nu, de ce? Nu s-a întâmplat niciodată chestia asta? Nu ai vrut să pleci din România? Eu da.
Ba da, eu am vrut. De ce ai vrut? Pe mine m-a prins. Era frate în Germania. Și tu ai plecat peste graniță, așa, ca nebun? Da, era pe 90 un pic. Era pe ciungul am plecat. Ne-am prins Ungurii. Doamne, la Brăg. Ne-a dat înapoi. Cu toate că aveam bilete luate. Tu știi? Nu o să plec în Germania. Extraordinar. 91. 92, 91, 92. Dar tu știi că eu îl știu dinaintea ta pe unul dintre frații tăi? Nu cred. Ba da. Pe cine? Pe Daniel. Serios? De unde? Te-a lucrat în TVR. Daniel a fost campion la snooker. Da. Iar eu urmăresc snookerul de peste 15 ani de zile. Serios? El a prezentat Daniel Bontea cu un tip. Marius Sancuța. Marius Sancuța, da, Dumnezeu să-l odihnească. El a da. Murit. Soțul Raluca Moianu. De la emisiunea mea iartă, mă mai țin, mai țin te? E, da, și eu de fiecare dată urmăresc snookerul. Ce tare. Și snookerul, eu n-am crezut niciodată. Am aflat anul ăsta că nu e fratele tău. Da, fratele meu mai mare, dinaintea mea. Și deci nu știu cum să spun, exact cum zim un cum îți știu eu vocea fără să te văd, numai că pe Daniel Bontea nu l-am văzut niciodată, dar știu perfect vocea. Da. E blond. Nu, că acum mai albit, dar e blond. Nu e blond. Și tu nu te-ai bucat niciodată de snooker? M-am jucat și eu un pic la început, da? Talentat așa, mai talentat. Poate nu știți, dar colegul vostru este expert în Formula 1. Expert, îmi place foarte mult. Și mie îmi place. Da. Formula 1, care e cel mai bun pilot? Verstappen. Da. Verstappen la momentul ăsta, dar bine, campion așa, nu, sunt alții mai vechi care spun că au fost, dar la momentul ăsta, bine, tot Hamiltonia. Cred că te-l are cel mai multe luate. Da. Deci, pasiunea ta, de exemplu, exact ca și pasiunea lui Florin. Și n-am ajuns niciodată să vă Formula 1 live. Am fost la Ungaroring. Ai fost la Ungaroring? Da. Trebuie la anul merg sigur. Și știi ceva? Scărătesc nu recomand. De ce? Că te apucă toate alea pe acolo. De ce? Nu mai am stat la televizor. Da. Nebunești, mă. De ce? Tu stai soare ca nebună. Da, mă, nu e de mers. Bă, odată vreau să merg. Cine nu te duce, Sorin, la vârsta ta la prostiile alea. Eu cred că noi acum, având în vedere că prețuim mai mult viața, eu cred că trebuie să facem toate lucrurile posibile. Exact așa cum am discutat cu Cătălin. Noi trebuie să facem toate nebunile posibile. Adică, să mergem la Ungaroring, sau unde vrei tu, la Nürburgring. No, oriunde. La Monza, la oriunde. Nürburgring. Bruderschaft. Nu știu de Bruderschaft. Nu pot să cred așa ceva. Tot ce știu nemțește este Oliver Kahn, Bayern München și... Și Klopp. Și Rammstein. Și Lothar Matthäus. Până nu prea, de fapt, bădă, că școala intră, bădă, da, știu. Par omenii, eu nu știu când ai auzit. Karl-Heinz. Fotbaliști. Exact așa cum pasiunea ta despre Formula 1 este vizibilă, așa și la colegul nostru Florin, el este absolut înnebunit după rap. Hip-hop-ul ăsta, mă. Hip-hop, da. Ne, ne. Le cântă. No, ce cânti tu de rap? Orice. Iartă-mă că eu nu cânt nimic de-al meu, din păcate. Cum că ai făcut și tu piese? Nu. Ai luat linia melodică de undeva și ai pus piesele, ai pus vocea ta. Făcuse una mișto. Da, făcuse una mișto. Era mama mea, era Alan și Kepa, era Kepa, de fapt. Da, bă, dar... Mie-mi place rap-ul pentru că am crescut în perioada de glorie a rap-ului românesc. Mm-hmm. Adică 98, 99, 2001. Nu împărțim. Și am început să descoper treaba asta. Rap-ul. Da. Și îmi place flow, dicția. Am repetat foarte mult treaba asta. Așa am învățat și engleză. Cântând, bineînțeles, cu versurile în față, Eminem, în engleză. Și... Dar nu mai pot. A, nu mai poți. Dar n-am mai repetat de mult. Zi-mi, care piesa preferată de Eminem? Era ceva de pe Marshall Mathers, mi se pare. Nu mai știu exact acum. Era de pe al doilea album, Under Influence, mi se pare, ceva de genul. Era o tâmpenie. Oricum. Erau tâmpeni. Da. Mi-e place piesa aia din film. Era, dar nu se poate. A, din film era mișto. Care film? 8 Mile? Da. O bombilă, da. Pe ce nu făceam? Everybody hands up. Nu, aia toți o zic cu Everybody Hands Up. Nu, nu, mă, că prin sezonul 6-7 ne nebunea de cap, nu cânta, dar ne punea o dată dimineața. A fost una de la Kepa. Dar nu mai știu. A fost una de la Kepa, pentru că, uite, îmi place foarte mult. De exemplu, eu sunt prieten cu Ombladon. Ombladon. Da. Mi este foarte drag.
și toți oamenii care cântă rap sunt foarte dragi, pentru că dincolo de imaginea asta de om dur, toți sunt niște oameni foarte mișto. Corect, și adevărat. Capacitatea lor de a scrie mi se pare fascinantă, pentru că flow-ul lor, exact, pentru că să faci rap mi se pare un pic mai greu de scris, pentru că trebuie să calculezi totul la nivel de ritm. Cum îți cade finalul de rimă, adică un, nu e ca în pop sau ca în altă zonă muzicală unde poți să lungești. Nu. N-au de-astea. Și atunci toată muzica de fapt o face din cum cântă cu vocea. Și de asta îmi place mie. Cum se numesc cele trei fetele tale? Ava, Ava, Mia și Cristina. Și ele împărtășesc dorința ta de rap? Nu, eu ascult când sunt singur în mașină. Restul Beethoven? Nu, ascultă, nu, sunt mai mult spre zona de rock. Rock fetele? Da, rock, mai mult rock fetele. Mia e mai mult spre rock, Ava e spre zona de pop, Cristina e mai mult spre zona de rock. Da, eu sunt singurul cu rap din casă. Iulian mai face karting? T-a lăsat de karting, acum concurează la, zic, cum se cheamă, la Raliu. Box. A făcut și, dar nu mult așa. Pe la Nea Cocoș a fost. Anduranță. Anduranță înseamnă... Adică... Anduranță înseamnă de la prin... Nu. Anduranță pe circuit. Am înțeles. Adică cât rezistă mașina, mă rog. A fost în ultimul concurs. În ultima cursă s-a spart radiatorul. Nu, mașina. La Logan, la Cupa Logan. A câștigat campionatul național la Cupa Logan anul trecut. Și acum e cu unul la bătaie pentru... Iar Miruna mai respectă dorința asta cu gătitul, cu... N-are nicio treabă. Pentru că ea gătește. Făcea... Dar gătește acasă, gătește așa pentru ea, mai face paste, mai face una, mai face alta, mai face o prăjiturică, mai... Dar așa nu, n-are treabă. Știi că asta, fiecare părinte, tu să te pregătești că trebuie pentru discuțiile astea. Fiecare părinte se gândește, ce se va întâmpla cu copilul nostru peste 10 ani? Păi, să facă ce-i place. Ce-i place acum? Ți-ai dat seama, nu ți-ai dat seama? Acum merge la facultate, la design interior. Design interior. Eu să fiu tot timpul partizanul tenisului. Nu e fotbal... Nu e polo. E frumos și eu mă uit la tenis. Vezi că acum e US Open. Bineînțeles că e US Open. Kyrgios l-a bătut pe Medvedev. L-a bătut pe Medvedev? L-a oprimit pe Medvedev să joace. Numărul 1 mondial a fost găsit de Kyrgios, care e nebun. Ăla e cel mai cealapadiu. În fiecare sport există un nebun. Da. Cum a fost... McEnroe era nebun. Kyrgios nebun. Au fost mulți. Nu e asta. Dar Medvedev ăsta nu era președinte de... Nu e rus sau ucrainean, nu știu ce. Nu e președinte sau prim-ministru. Ce nume. A, e pe bune jucător de tenis. Medvedev e rus. E un fel de... Este. E un fel de, nu știu... De chin. De ce mă băgați în povestea asta cu tenisul? Cu de chin? Cine e chin? E un chin, e o jale. De ce? Tenisul, cine e un chin și un jale. N-am prins-o. Na, nici eu n-am. Acu iese. Ce chin, ce dor, ce jale. Ia, eu... A, bă, ai zis-o de rostă, Alea, ce mi le dai doar mie? Păi nu, Nu. Asta e a treia foaie. Asta e a treia foaie de sub. A, și care e prima? Uite aia acolo. Uite, prima. Aia subliniată. A, unde te duci? Stai acolo la tine. Deci care e, mamă? Mamă, stai că s-a dus în ce zonă? S-a dus cu chitară. A, cu vioara, băi. Deci unde? Care e prima? Prima, dragă, subliniată. Aia e prima. Hai de capul. Hai, Dar de ce trebuie să încep eu? Păi, i-ai dat pe jumări. După jumări merge și-o dat. Asta e că nu se intre. Asta e începutul și-a început. Nu cântăm altfel, mă. Noi nu știm să ne ținem după compania mea, mă. Nu știu, mă, nici când să intru. Nu știu când să intru. Cum să intru? Intră când intră. Fii atent aici. Luați-vă voi după el mai ușor așa. Da, mă, intră că vine Cristi după tine 3 secunde, ce ai?
ce dor, ce chin, ce jale. Pe la poarta dumii sale. E mai lent asta. Ce dor, ce chin, ce jale. Atât pot eu cu mâini. Pe la poarta dumii sale. E de aici știe el bine. Ia zi. Asta o știu. Da. Foaie verde, foaie lată, la ciorpa, la cruce-analtă, la marița sprâncenată. Bată, Dumnezeu, o, o bată. Bată, Dumnezeu, cine, pe cine? Ai pe marița sfrâncenată. Că a pus cârciuma la poartă. Că a pus cârciuma la poartă. Nici doi. De două. Că a pus cârciuma la poartă. Refren. Putem. Tot eu, azi de acum. Oh, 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 oh. Ce dor, ce chin, ce jale. Pe la poarta dumii sale. Ce dor, ce chin. Nu era prea de vreme. Ce chin, ce jale. Pe la poarta dumii sale. Ți-am dat eu foaia. Sunt suflări. Vine om cu patru boi dimineața jur. În jugă, bă, nu-n junghi. Vine și unul călare, călare. Leagă-l cu șaua spinare. Domnilor și domnilor, bine ați venit la sinuciderea, da, carierei artistice și acestui celor trei șef. Vine omul patru boi dimineața. Refrenul ne iese bine. Vine și unu și călărare. Unde-i oala cu sarmale? Și acum toată lumea mâinile sus. Hands up, everybody, hands up. Aici intră partea asta cu... Ce dor, ce chin, ce jale. Hai să aduci dracu și asta. Hai că se vine. Pe la poarta dumii sale. Ce-am Cătălin? Ce dor, ce, dor, ce chin, ce jale, bă! Pe la poarta dumii sale. Pilaf! Mulțumim, bravo, frate! Bravo, bravo! Că n-am mai continuat celelalte astea, două magii. Nu, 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 că e jale, bă! O dădeam de... Jale, stricam piesa. Nu, e jale. Noi, nu, noi cântăm mai bine, dar să zici că n-am fost încălziți, n-am făcut alea. Da, știu. Alea. Nu, nu, alea e problemă. Eu vă atrag atenția că voi de fiecare dată puteți lua o cască să vă auziți. Nu, Doamne ferește! Doamne ferește! Păi dacă mai vrei ce le facem, dai mi-e de râs. Oricum, știi ce? Te rugăm la edit când o fi? Mai, nu știu, mai lucrează și tu acolo la alea. Sincer, nu știu cine este Edith, dar o să-i spun lucrul ăsta. La Edith. Edith Piaf. Da. Edith Piaf, da. La Edith Piaf, vreau. Voi sunteți cei care... voi sunteți cei care... Ați fost acum 10 ani în ochii oamenilor. Ce am auzit eu de-a lungul anilor a fost următorul lucru. Au existat foarte mulți oameni care au început să critique. Pentru că mixajul între televiziune și bucătărie dădea naștere unor interpretări. Ba e bun plating-ul, ba e nu-i bun. Dar e normal? Ar fi fost anormal să nu se întâmple așa? Da, e normal, că până la urmă frumusețea e în ochiul privitorului, adică... Nu? Au fost critici foarte mari din partea poate și unor colegi de-ai voștri? E normal să fie. Ei n-au fost niciodată unde suntem noi. Și zice Cătălin, noi am fost unde stii. Da? Eu ca ei am fost? Asta e vorba. Eu ca ei am fost. Da?
știi? Mai avea Bonta o vorbă foarte frumoasă. Pe drumul pe care ești tu. Nu, câtă bucătărie știi tu? Eu am uitat deja. Da, te era bună. Nu, ci chiar aici am... Da, nu. Bună. Apropo de critici, până la urmă, să știi că și acum cred că și televiziunea se poate pune în aceeași situație. Mâncarea este... se bazează pe gust. Gustul poate fi relativ. Ce-mi place mie să nu-ți placă ție. La fel și la televiziune. Dar consider că criticile sunt binevenite și oricine este liber să spună orice ar vrea să spună. Să știți că și eu am fost în acea situație. Adică și muzica este supusă poate mai mult ca oricând și mai mult ca orice domeniu supusă foarte multor critici. Dar eu cred, dintre toate, și muzica și partea culinară au această vorbă frumoasă spusă de, nu știu, poate Cicero, Seneca, nu știu care dintre ei, de gustibus non disputandum. Exact. Dar voi sunteți primii care, la modul practic, eu ce aud în ureche sau ce cântă cineva, dar la voi, cu gusturile, eu cred că gusturile s-au elevat în ultimii 10 ani în România. Unde se simte cel mai absolut mult asta? Totul s-a elevat. Nu mai gustul. Și tâmpenia. Da. Deci, hai să spun, cum e la bucătărie. Cătălin Scărlătescu, când o să-ți gătească, sau ție, sau oricui, deci, niciodată eu nu întreb dacă îți place. Nu întreb dacă îți place. Știu eu ce am gătit acolo. Eu vii și întreb, e pe gustul tău? Am înțeles. Atât tot. S-ar putea să nu fie pe gustul și mi se pare ceva foarte, foarte normal această bucată de prânză să nu fie pe gustul lui Bontea, cum e pe gustul meu. Da, e foarte adevărat. Da. E stai greu după 30 de ani de bucătărie să mai faci greșeli de alea incredibile încât să faci o mâncare în care câinele se întoarce cu spate. Greșelile le-am făcut când eram tinerei. Așa că vor fi tot timpul voci care vor spune. Și ție îți vor spune. Da. Ce? Și mie? Ce? Și ce? Lasă-i. Da, e adevărat. Am nevoie de ei. Și tu ai nevoie de ei. Dar e normal așa. Eu sunt conștient că... O să vină cineva și o să spună, băi, Brenciule, ce? Dacă dai tu cu racheta aia, minge, crezi că știi tu să joci tenis? CTP o să te certe. Marele critic de tenis o să te certe. Și ce? Mi-aș dori să-l aud certându-te. CTC? Și pe mine. Și pe mine. Nu ai făcut. Bine, n-am făcut. CTC? CTC. Nu, mă, nu. Bine, eu sunt conștient de faptul că nu dețin adevărul suprem în niciun domeniu. Tu doar Popescu. Să dețin adevărul suprem și nimeni nu dețin adevărul suprem. Însă, pe felia mea, cred că... Pe felia mea de pâine am încrănit un om și un... Pe felia ta de pâine ai întins că... și un cisare. Atâta timp cât îmi fac treaba cât pot eu de bine, eu și pot să dorm liniștit că n-am păcălit pe nimeni vreodată. Oricine poate să zic orice. Vorbesc cu gura plină, să știi că eu după conceptul ăsta mă ghidez. Să nu păcălești omul când îi gătești. Să nu păcălești, atât tot. Să-i spui ceea ce îi dai să mănânce, de fapt. Uite, mi s-a întâmplat acum la ultimul festival, a venit un rocăraș la mine cu o vestă de asta de piele și așa, mi-a zis, ăsta e burger, băi, Scărlătescule. Adică, păi na, soră, am vândut vreo 6.000, tu ești 6.002. Și acum ce să fac? Să mă, te rog eu frumos, mă scuzi. Na. Să poate. Mai se întâmplă. Căutând printre biografiile voastre, am găsit un articol în care mi-am regăsit numele. Aoleu. Al meu? Al meu. Articolul. Citind, bineînțeles, m-am informat despre Cătălin Scărlătescu. Și fii atent aici. Îți m-am speriat că te uitai la mine. Întrebarea reporterului. Stați pe față. Festivalul Gustului Românesc și Festivalul Scoicilor. Care este povestea lor? Răspunsul lui Scărlătescu. Fii atent aici. Ce ai zis, mă? Ce dracu ai știi, mă, tăță, nu mă întreb ceva, păi că eu răspund. Păi nu, nu este. Eu răspund, bă. Eu răspund. Povestea aplicată la Brenciu. Pe cuvânt? Pe, uite, măi, povestea aplicată la Brenciu. Da, da, chiar. Am cântat cu el. Continuă. Am cântat cu el. Am cântat cu el, deci... Da. Am cântat? Da, cântat. Eu nu pot să zic niciodată că am cântit cu Scărlătescu, dar eu pot să zic asta. Eu nu pot să zic asta. Am cântat cu el, de două ori la Sala Palatului. Bă, da. Deja reporterul e distrus pentru că el n-a fost niciodată la Sala Palatului. Horia era la concert la Oradea, i-a întâlnit pe colegii mei și a urcat cu forța pe scenă și m-au sunat și pe mine.
hai să cântăm toți patru. Eu la telefon, e pe scenă. Și am zis, măi, ce am zis? Deci ăsta e citatul tău. Da, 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 exact. Și am zis, băi, ce fac ăștia? Au concert? Vreau fără și concertul meu. Și uite așa a apărut festivalul. Da, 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 e ceva, este foarte adevărat. Dar v-am spus-o și atunci, ce sunteți nebuni. Da, așa este. Da, că ne-am întâlnit la Oradea, voi trei. Așa e. Da, vreau și concertul meu. Dar acum te întreb pe tine. Da, vreau să vreau neapărat. Te rog. Fiicei mele cele mici, da, mine, îi place, îi plac la nebunie scoicile. Eu personal aș vrea să gust un burger cu scoici de la tine la noul tău restaurant. Dar de ce? Niciodată. Burger cu scoici? Nu, nu. Nu prea merge. No. Nu merge deci. Burger. Dar nu făceai burger cu scoici? Nu. Era căciuma burger și scoici. Era un restaurant burger și scoici al unui prieten de-al nostru. N-a fost niciodată al meu. Da, mă rog, mă rog, da, așa este. Bun, dar în general se pot combina cele două, nu? La aceeași masă, da. Am înțeles. Șeruim, tăiem burgerul în două și scoicile împărțim. Gata, m-am prins acum, gata, știu. No, nu facem burger din scoici. Nu știu, după emisiunea asta de dialogul. Dăm două zile de vin și trei zile și cred că scot eu un burger de scoici. Da, te rog frumos. Din două sticle nu scoți. Trebuie un max. Trebuie nebunie maximă. Da, da, da. Mai trebuie mult. Mai mult. Mai mult. Nu, vreo două sticle de mai. Așa a fost, așa a fost cu concertul, da. Dacă ăștia doi au concert cu Orient, dar de ce vreau și eu concertul meu? Ne-am nimerit, mă, noi eram cu treabă și ne-am întâlnit. Da, bă, da, și uite, așa s-a nimerit a să fost, facem și vezi, concertul vezi, meu. Vezi, vezi, nu ne-ai dat un procent de acolo. Eu am o idee, eu am o idee foarte bună. Vă dau bună. Tot, mă, dacă vreau. Eu am câteva datorile. Și fii atent ce ideea mea. Eu aș zice să luăm la pachet nunțile. Bă, să știi că n-ar fi rău. Ia, stai. Opri, stai. Ia, vezi, mă, stai. Eu vin cu cahon. Nu ai înțeles, nu. Vine tu cu cahonul. Eu vin cu orice. Cu orice. Pot să dau de trei ori așa și Cătălin gătește. Eu vreau să fac... Eu am făcut emisia asta pentru că, în primul rând, n-avem timeline. Eu fac mâncarea pentru personalul. Da. Și... Hai, eu conduc după! Gătește Horia! Deci hai să facem o nuntă. Pe cine chemăm? În primul rând, chemăm pe aia nebunii a trei și îl chemăm pe Brânciu, pentru că ei, în primul rând, îi poți să la bucătărie și oricând poți să ai o surpriză să se urce pe scenă. Nu, dacă lumea ar fi, să cântăm noi, să gătești tu. Da. Să gătiți voi, de fapt. Băi, aia cântăm fi cântăm noi. Băi, aia ar fi cea mai tare. A s-a tos cu spatele. Ar s-a tos cu spatele, că ne luăm bătaie, dar nu se mare. Am o confesiune să vă spun. Aoleu. A fost singura dată în viața mea când am gătit, când am fost la șef la cuțită. Serios? Și mai gătit o dată cu mine. O singură dată cu tine, dar ți-am tăiat ceva. Acolo am gătit. Am luat-o pe... Da, mă, da, am respirat același aer împreună. Am luat-o pe Maria, pe fetele mele mari, și am venit la voi. A fost singura dată. Dacă eu recunosc în față... Și ai făcut off, s-a încăcat. Băi, cum ai știe reținut, tot, mă, reținut, absolut. Mă! Asta e nebun. Cum ai reținut, tot, mă, nebunule, mă? Asta e nebun, tot, ține minte toate alea. Nu exact, eu am uitat. Vreo trei sezoane am crezut că cineva îi suflă, că cineva îi spune. Că n-am cineva... cască nebune, nu e. Nu are o memorie de elefantus. Extraordinar. Dar pe sezonul 10 am uitat toate audițiile, nu mai știu nimic. De la COVID. Remunerația e de muscă, dar memoria e de elefant. Ce place asta! Fii atent aici. Eu am avut singura dată când eram tânăr, aveam 19 ani, și am invitat o fată la mine acasă, la Brașov. Eram atât de modești, să spun așa, familia mea, încât tata avea un tur în frigider. Eu tocmai cumpărasem pâinea și am zis... Eu am un tur acasă. Stai să spun. Și am zis, tată, e o fată frumoasă, prezentabilă. Ce vrei, să dau ceva de mâncare? Zice ea, da. Nu știu ce a fi fost în capul ei. Dar eu am scos pâinea, am scos untura, am luat untura, am pus pe pâine, am dat, trebuie să-i dau puțin gust. Piper. Puțină sare și am dat. Nici în clipa de față, am văzut... Că schimbă față, poftim, poftă bună. Eu credeam că îți dau luna de pe cer. Era o pâine cu untură, mă. Adevărul că acum, uite, dacă îi dau pasta, ar fi bună. Dacă erai la Sfântul Gheorghe, îi ungeai pe pâine icre negre, pentru că doar alea existau. N-aveau altceva. Băi, eu nu știu cum pune icre pe pâine. Stai puțin. No, asta cu untura pe pâine, să știi că e o chestie, o poveste care și eu am judecat-o la fel. Nu, ne-a nebunit Dumnezeu. Adică, în ce sens? Știi cum doctor ne-a făcut slălină? Ne-a dat-o la feliator, ne-a fumat-o, ne-a dat-o din toate părțile. Eu i-am zis lui nevastă mea la un moment dat, când ne-am cunoscut noi,
o vedeam că mânca untură pe pâine, așa, cu boia. Și la un moment dat i-am zis, băi, iubire, eu înțeleg că n-avem bani. Bă, dar chiar așa. Dar nici chiar așa. Da, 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 asta i-am zis și eu. Eu înțeleg că n-avem bani, dar nici chiar așa. Și a zis, păi stai mă, dacă îmi place, ce? Nu e vorba de bani. Și ia de vreme, noi avem untură în frigidere, avem untură de porc și untură de rață. Băi, da, mă, este ce? Și eu mâncam bulion pe pâine. Asta era prăjitura preferată a ta de la bunica, prăjitură cu bulion. Da, bulion, da. Prăjitura cu bulion. În viața mea n-am mâncat așa ceva. I-am zis, fii atent aici, vreau să-ți facem o surpriză. Și am zis, dom'le, dăm în București. București, n-am găsit pe nicăieri. Niciodată. No. Nicăieri. Dar ce se făcea? Blatul se făcea cu bulion. Blatul se făcea cu bulion, iar în înăuntru erau două creme. Una de lămâie, dar nu era lămâie, era cu țară, țară de lămâie. Ce era acolo? Da, era un zic cum îi zicea lămâie, era de locuitor acolo. Da, mă, cu Hellas. Hellas. Hellas, da, cu Hellas. Hellas era extraordinar. Și cealaltă cremă din? Dulceață. A, cu dulceață, atât, da. Vezi? Da, bă, da, era... Na. A fost momentul ăla, mă, atunci, mai știi cum ne-am... Da, am fost cu asta. Ia, stai așa. Dacă ne-a... Bună seara din nou, doamne și domnilor, bine ați venit la podcast. Astăzi... Noi încă filmăm. Deci n-am... A, da? Scuze, am crezut că... Nu. Am crezut că luăm pauză de masă. Așa am crezut. Cu prea plin în față, am crezut. În cele ce urmează un nou episod. De data asta veți asculta voi, cei care ați cumpărat bilă la Sala Palatului în 2016. Veți vedea acum care era cu adevărat formula de bază acestei melodii. O melodie care... O melodie care a răsunat și acum. Dacă vă interesează, doar dacă vă interesează... Ia, eu nu las că noi mai dăm aici. Perfect. Doamne și domnilor... Ce e acolo? A venit toamna. Tota mea? Dar de ce începe mereu cu mine până îndrept și eu glasul? Mai începe cu Dumitrescu, că au ce ești mai bătrân. O să încep și cu Dumitrescu, pentru că el are o melodie în engleză. Păi ce dacă... O melodie în engleză pe care el vrea să cânte de mult. Păi s-o cânte. Nu acum. Dar când? Eu acum? Acum e momentul în care... Acum e momentul în care mai desfac un... Băi, Horia. Da. Știi cât trecu că am încurcat toate astea atunci? Nu e, mai simplu. Aici e slănina, aici e cârna. Băi, lasă-mă, nu știi ce am pățit. Horia, știi că ți-am povestit, știi cum am pățit-o atunci? Nu mi-ai spus niciodată. Ba da, fii atent. Deci... Ai venit la mine în cabină. Da. Nu, mi-ai spus, ori am spus emoții. Foarte mari. Și prima seară a început așa. N-am pus gura pe absolut nimic, am venit cu mașina. În prima seară. În prima seară. Știi așa cum mă cântam la repetiții? Că am fost perfecte cât dat-o. Niciun stres. Ei, nu mă comparam cu ăștia, am terminat în 5 minute, ne-am cărat. Da. Vine seara. Prima seară de concert, seara, da? Și mă pui să merg așa. Așa. Zic, tu vii aici și cânti a capela. Zor de ziua să revarsă, acum mă întorc acasă. După aia începe orchestria, da, cum făceam sigur, obicei. Așa, normal. Și m-am dus așa, uite cum se face pila pe mine. Și am zis, zor de ziua să revarsă, acum mă întorc acasă. Și 4.000-5.000 de oameni cât erau în sală, uite cum s-a avut. Am uitat fiecare cuvânt și, și nu mai știam să cânt nimic. Am uitat fiecare vers, fiecare cuvânt. Și stăteai în fața mea și îmi făcea așa. Ca bătut vântul procipla și făceam ca peștele pe uscăt. Eu am crezut că te-ai înnecat atunci. Nu mă, nu, eu am crezut că ai avut blanc, gât. Blanc total. Avea niște whisky. Nu mă, în prima seară. A doua seară. Băi, Cristi, în prima seară ai cuvântul meu de onoare. Jur că am crezut că s-a întâmplat ceva cu tine. În prima seară nimic, ai cuvântul meu de onoare. În a doua seară, ferească Sfântul a recuperat. În a doua seară. Știi că nu mai pornea? De la a doua seară. A doua seară n-am avut. Ia de ce a făcut în a doua seară. A avut pornirea grea. În a doua seară. Îl bublea râs. În a doua seară zic, bă, frate, zic, mi-aduc aminte de prima oară că ne-a dat soția așa cât un pic, zic că a fost bine. Așa. Am băut, uite așa, de două ori whisky, a mai venit soția ta, mi-a mai dat unul, bă, atât, nu, bă, beau trei dale așa, nu pățesc nimic niciodată. Dat Alice încă unul? Cred, ce bă de genul ăsta. Nu, că două mi le-am băut singur, ea nu știu că am băut înainte. Bă, două, și n-a fost mai rău. Mă rog, nu știu cât de rău a fost. A uitat. Dar nu, dar am cântat o strofă de două ori. Măcar am scos ceva pe gură. Știi? Unde, e foarte greu. Unde e montajul de la aia? Deci este foarte greu, mi se pare imposibil. Internet și la antena nu a fost difuzată. Mi se pare imposibil să cânți cu 5.000 de oameni așa, să n-ai un pic de emoții. Mi-am tremurau genunchii, m-am pișat pe mine, adică eram pilaf.
În prima seară. Șoc, zis... dacă vrei să știi când, de ce și cum Bontea s-a pișat pe el, bă, urmărește frate, episodul. Nu există niște emoții, dar n-am fost așa de când mama m-a făcut. Emoțiile astea... pe fiecare dintre voi aveți niște calități formidabile. Tu ești un om care tu trebuie să te îndrăgostești de muzică. Pe măsură ce te vei deveni din ce în ce mai serios, să spun eu, către acest domeniu, vei putea face lucruri formidabile. Dacă vrei să mă întrebi pe mine, când vei împlini 55 de ani, adică peste 3 ani de zile, okay, tu trebuie să scoți un album de melodii de petrecere. Da. Eu? Da. Ar trebui, da. Eu te manageriez, dacă... Trebuie să învăț, să mă ajute Cristi să învăț, nu-i trebuie nimic, Cristi n-are timp. Trebuie să merg să... Pentru tine, problema pentru mea tine... este că intru în 7, nu știu să țin măsura. Dacă e cântat într-un anume fel, aș pricepe, știi, e mai... Atenție, să începem. Păi ce? Că nu mai știu cum începe. Vezi să nu intri, vezi să nu intri în 7, Sorine! Deci plus că acum e dat, s-a descântat, știi acum. Dacă ar ști nevasta mea, cu toporul mai tăia, mai tac. Eu cred că ca bătuvânt, că n-am mai fost tot ce ploaia, și m-am trezit la Sinaia. Aici intră mereu. Dacă ar ști nevasta mea, cu toporul Dar nevasta mea-i drăguță, mă-i îmbrațe, mă desculță, de la picioarele, bate la tot. Hainele și-mi blestemă între lei. Lasă să respire vioara. Lasă-i treaba, ia-o-s. M-a prins nevasta mea cu alta. Fii atent că asta e ciudățică aici. Deci, am bătut așa. M-a prins nevasta cu alta și nu mai te mină ceartă. Păi de unde ați găsit versul ăla? Toată melodia. C-am făcut o aventură, două nopți, o balerină. Ce e asta? Nu știu. Băi, ce scrie aici? Nu? Ce scrie? Trebuie să iau pe a doua? Gata! Asta e alta! Deci fă-i nevastă, fă-i muiere, ce-ai tu cu mândrele mele? Căci cu ele beau o bere, dar cu tine fac avere. Ia-ți-le tu pe aletele. Asta mea-i drăguță, intru în casă, mă desculță, și blestea bără zilele și te spracă haine. Dar nevasta mea-i drăguță, mă ia în casă, mă desculță, și blestea bără. Nu, mai are strofă, mai are strofă. Care, mă? Hai, mă, mai o strofă, citește și pe aia. Dau cu zarul 6-6, că Cristi nu se mai poate. Am găsit pe internet. S-a auzit în cartier unde e Harry Potter. Unde e asta? Nu-i treaba asta, mă? Stai așa că e mișto asta, mă. Dau cu zarul 6-5, n-avem nevoie de servici, mă. Cum este ziua de Paște, ca și Cristi nu se poate. Ce tare asta! Dar asta îți spune strofele astea, de unde am fost? La orice melodie de genul ăsta, la o terasă, nu știu ce, sunt 1000 de versiuni. Da, da, da. Și mă gândeam, zic... Trebuie să zâmbim puțin. Da, când am văzut Cristi, m-am văzut la Cristi. Da, pe nișoara el, că l-am uitat prima oară. Bă, e bun. Asta cu 066 e... Din altceva. E din multe. Da. Sigur că da. Da. Ești gata? Ce să fiu? Doamne și domnilor, în bucătărie trebuie să ai disciplină. În bucătărie trebuie să spargi bariere. Ce stau cu ești? În bucătărie trebuie să fii puternic. De aceea, doamne și domnilor, acum urmează
Vreau să sparg totul! Să distrug, să spar bariere, să dărâm ziduri. Și acolo. Începem. N-avem aspirator. Dar nu știu să cânt așa. Ce vorbești asta? Ai vrut tu să cânti? I want to break free. Eu. Am zis că pot. Toată lumea. N-am să cânt așa ceva. Dar măcar ziceți când se intru, că nu știu. Tu intră cu primă, lasă. Ia băieți ăștia. Atenție. Karaoke. Toată noștri. God knows I want to break free. Yeah! Ah, mi-am făcut și pasă. Hați! Alo! Urmăriți, urmăriți un program special, cei patru mușchetari se întorc și pentru că s-au întors, aș vrea să le spun dacă mai vor ceva, un suc, no. O alună, ceva. Gata, am mâncat, să rămân, am băut, beau și apă. Beau și apă. Nu, ar fi foarte mișto dacă aș putea să beau și o gură de cafea. Da, știi că auzi cafea. Știu că ești fan cafea. Espresso scurt. Un espresso scurt. Da. Vrei ceva zahăr? Nimic. Deux s'il vous plaît. Deux s'il vous plaît. Adică două cafele? Patru. Mulțumim. Trois. Nu. Trei cafele? Ce, mă? Trois. Ăla în timpul războiului? Nai, trebuie să-ți spun eu un banc. Nu, lasă-mă, zi tu bancul. Nu, zi tu. Fii atent aici. Zi tu. Contraspionaj, un neamț care se dădea englez. Se duce la un bar, știi? Nu. În Londra. Ți-a furat bancul, mă, deci nu pot să cred așa ceva. Deci, e același banc? Nu, dai, hai zi, nu cred că e la fel. Cum? Deci, mă, nu. Lasă-mă să zic, mă, nu. Deci, un... Așa. Nu-mi trebuie la care strică bancurile, dacă nu știi. Nu, mă, nu mi-a stricat nimic niciodată niciun banc. Asta e, dacă ați căzut victime, ce treaba voastră. Ce banc am stricat, mă, niciodată? N-am stricat niciun banc. Uite, toate bancurile au fost la fel de întinse. Stai, mă, fie aici. Se duce neamțul care se dădea englez în timpul războiului. Whisky, please. La care barmanul îi zice... Era același banc? Așa, de noi. Nu mai e același banc. Dar de ce te bagi, de ce m-ați fost? Ți-am zis că strică bancul. Așa face mereu. Stai-mă puțin. Deja nu mă mai interesează bancul. Stai, mă, băi. Nu, Caterinca, stai să vezi. Zice, please, a whisky, please. Neamțul cu accent să te dea englez. Dry? Nein, zwei. Nu era așa. Nu era așa. Da. Ca să te bag în poezie. Bontea și Dumitrescu ardele. Se duce Dumitrescu la Bontea și spune: "No, mă, bă, mă, ți-a luat două, nu tribă." Stai, mă, omul ăsta l-a zis cu drai. Stai, mă, puțin. Acum urmează Bontea și Dumitrescu și care poveste până la șef la cuțite Germania. Am înțeles. Pac, scapă ei în America, se duc la bar și... nemții din ei, la americani. Tu Martini, please. Dry? Nein, zwei. Am înțeles. A, era cu Martini, mă, că Martini dry. Dar cum noi doi știm același bani? Bine, eu nu știu să spun bancuri. Asta e problema mea cea mare. Deci, nu, dar nu, eu nu știu și nu le rețin. Nu le rețin. Dar știi că Dumitrescu vrea să-ți cânte Constantine? Ce să cânt eu, mă? Da, Constantine. Nu, o știi pe Constantine? Florin o știe. Cine, ce aveți, mă, cu mine, mă? Florin o vrea. Măi, o singură chestie vreau să spun, atât. Zi. Și vreau să... Dar nu pot, că după aia se filmă toată treaba asta, ajunge pe net și chiar vreau să o facem. Care? Nu, vă zic după ce terminăm. Bine. Bine. O să vedeți. Dar să o facem. O facem, neapărat. Eu cred că... Am descoperit o melodie și mi-a venit o idee. Dar nu ne spune. Poți să-ți dau drumul la melodie? Da, poți să faci ce vrei. Fii atent. Da. Și vreau să-mi spui. Sunt curios ce-a descoperit iar. Nu știu. Păi ne pus și noi, ne pregăteam, învățam și noi cuvintele. Da, e clar. Da. Nu, făceam, mă, nu, că nu fac de-astea. Nu fac de-astea. Auzi, Cristi.
pe System of a Down. Nu Run Sisters, cântă... E un mesh făcut, știi? A? Nu înțeleg nimic. Ce vibe... Și deci muzica e... Da, e bol. Am descoperit o chestie, că de-aia te-am întrebat mai devreme, dacă orice dor, ce chin, ce jale, s-ar putea cânta pe riff-uri de chitară. Da, se poate face. Da, știi? Chiar piesă mai mișto decât asta, tot din zona asta pe care poți să le faci așa. Adică rocanele. Da. Rocanele? Da, frate, rocanele. Ah, deci cum s-au trapanele? Băi, tu ai văzut? Nu, uite, o ducem deci, în zona cotidiană. Da. Ai văzut camionul ăla de rocker care au început să cânte? Deci era un autocar plin de rocker cu veste, cu păr lung, cu așa lanțuri, nu știu ce, care cântau toate diamantele. În cor, nu cred, toți. Câteva sute de oameni. Am rugat, era bun. Ei erau de ăștia, cum îi diamantele? Ăștia erau... Nu, care chestia? Nu știu. Diamante, ce e diamantele? Zahăr? Diamante și safire, culeze de asta pentru tine. Nu, pe bune, era. Cum era? Păi nu, mă, nu cântaia toate diamantele. Asta? Asta e inima de păcură sau ce? Nu știu. Nu știu. Eu nu știu melodia degeaba. Dar o cântau rockerii aia. Asta ar fi mișto cântată rocanea. Toate diamantele cântată. Da. Ar fi mișto să o faci. Da. S-a dus dracu toată muzica. Dacă tu m-ai ruga acum să zic, băi, ce preferi? Rock? Trapanele? Sau orice ele? Ok. Eu aș zice așa. Singurul lucru pe care îl vreau acum este asta. Ce are, mă, acolo? Mă, eu, aia lui Dino Lărașu, mă. Bă, dar tu ce faci, mă? Lasă-l omul în pace. Doamne ferește. Este un artist. Băi, voi nu înțelegeți. Eu îl intuiesc imediat pe Cătălin. După ce am cântat asta, am ajuns la concertul de folk din Vama Veche. M-am pus în față. A venit Dino, a început să cânte. Da, m-a văzut și mi-a zis, după vină încoace, treci în spate. Și ce ați zis? Și mi-a zis așa, eu n-am reușit să cânt piesa asta în sala Palatului. Jur, Dino e viu, poți să-ți confirm. Da, nu știu. Și de unde ai avut tu curajul și de unde ești? Pizic, eu când erai tu mai tânăr, eu eram mai mic și stătea și ascultam tot timpul. Da. Asta eu am crescut cu ei. Asta e una dintre cele mai frumoase piese pe care... Ne-o cântă Cătălin așa, mă, ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. Totul să nu te grăbești. Da. E de ajuns o mână de prieteni. Melodia asta ar trebui să-ți o recite Doina. Vorbesc serios? Am reușit odată, într-o seară frumoasă, pe o vioară, să o conving pe Doina să ne recite poezii. E ceva atât de spectaculos, n-ai văzut în viață. Bă, bun. Dar e așa, nu mai am text. Deci acolo a apărut tarta în bucătărie, că eram în bucătărie. Deci nu te grăbi. Vreau ca Dino acum să o Lărașul care se uită la noi și să se bucure de piesa asta. Atenție! N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. E de ajuns o mână de prieteni în a sfinți. N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. E de ajuns un cântec de ajuns și puțin infinit. Chiar dacă lumea e pica normală, chiar dacă anii sunt grei, sau cine știe ce războinică ială nu mai suportă chei. N-am să cânt eu ca el niciodată. N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. E de ajuns o mână de prieteni în a sfinți. N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. E
de ajuns, un cântec de ajuns și puțin infinit. Atâtea ispite strălucitoare, atâtea planuri, atâtea chinuri, atâtea chinuri. Iar ai uitat că lumea-i făcută din foarte puțin. Și acum noi toți prietenii putem să mai cântăm o dată. Care era? Că e greu. N-ai nevoie de foarte mult. Ah, da, aia. 2, 1, 2, 3 și... N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. E de ajuns o mână de prieteni când n-a sfințit. N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. Da, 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 da. E de-ajuns un cântec de-ajuns și puțin infinit. Mai plânge, băi! Să nu plângi, bă, din manele, să plângi din asta. Asta e foarte frumoasă, bă. Păstrează. Iar deschide subiectul de manele, dar fix în momentul în care nu trebuia. Și ai ridicat așa un moment. Nu e, mă. Ai stricat orice. Lăsați-l, fără manele. Pe ce treabă? Ăsta, ăsta, dacă mă întreb pe mine, ăsta trebuie să fie un fel de imn al vostru. Da, da, da. Toți trei. Da. Destinul v-a pus față în față, cu 10 ani în urmă. Nu vă cunoșteați. Și nu numai al nostru. Sunt mulți în fața televizorul. Care se regăsesc? Da, da, de ce nu? Sunt o grămadă de prieteni care... O mână de prieteni și una sfințit. Da, cu două lăs de bere, cu fiecare cu ce a avut azi. Da. O sticlă de Malbec și niște ribai și multă pâine. Da, e... Bine, e frumos să ai o melodie. De exemplu... E foarte frumos. Spune-mi un lucru, vreau să te întreb. Te rog. Tu ai o soră, Carmen. Da, într-un fel, e sora mea. E o prietenă foarte bună care... Ca un fel de prieten. Ca un fel de soră. Da, da, și voi sunteți frații mei mai mici. Mă rog, da, singurul tu care ești puțin mai mare. Eu sunt mai mare, da. Să știi că n-areți de 60 de ani. Așa. Nici, nu, da, să Eu prefer să fiu cel mai mic. Eu prefer să fiu cel mai mic, să iau cea mai mare locație de la fiecare. Exact. Dar vezi că anul ăsta ai făcut și tu. Ești în... Ce să fac? Vin după voi. Imediat, sunteți, mă, pe suflu în ceapă. Ia stai mai așa. Pe tu ești mai mare decât Cătălin? Eu sunt mai mare. Nu, aceeași vârstă avem. Nu cred. Ești în 71? Aolo, ba da, mă, așa e, da. Nu, 72. Deci, înseamnă că ești mai mare. 50. 52, 51, 50 și ăsta micul nu-l băgăm în seamă că nu. La mine, uite, cât e scris, cât scrie acolo. Da, 31 un pic. Am o întrebare pentru voi. Dacă acum am dat timpul cu 10 ani în plus, după cum vedeți... În plus? În plus. Plus, plus, plus. Nu, eu aș fi încă bine, nu știu voi ce faceți. La 62. Vezi cum au fost drumurile astea? Ați început la Masterchef? Și am început la Vocea României. După aceea ați fost la... Mă, nu, mă, tu ai început la Robingo. Da, mă, vorbesc de 10 ani. Ai început la Robingo, te-ai dus la Gong Show, te-ai dus la... La Neața și mai departe. Da. Deci, scuze. Vezi că... Da, că tu ai inventat Neața. Exact. Și divertismentul România cu Gong Show ăla. Primul a fost reality show, talent show din ăsta. A fost după aceea Academia Vedetelor, când am lucrat cu toții cu Lazarov, cu Valeria Lazarov. Da, trebuie să recunoști că tu ai inventat treaba asta. Am fost primul prezentator din epoca modernă al televiziunii. Exact, da. Era, cum îl cheamă pe nenea la înalt... Ursulescu. Octavian Ursulescu era dar la mama. Așa, da. El era prezentator, după care ați venit voi. Mai era un prezentator. Cine? Nu, e Octavian. Nu, Octavian Ursulescu. El prezentator. Ați aminte? Acum, vă întreb o chestie. Cum te vezi tu peste 10 ani, Sorin? Adică, ce simți că se va întâmpla? Fiecare ne facem anumite planuri vis-a-vis de viața noastră. Nu știu, chiar n-am idee ce se întâmplă peste 10 ani. Eu sper să fim iarăși la aceeași masă. Bun. Să ne bucurăm tot așa de un cântec. Cine știe ce ne mă... Poate mai învățăm să cântăm până atunci. Cine știe, Doamne ajută. Nu e destul timp. Știu, nu. Mai trebuie un coviață și tot nu reușim, dar mă rog. Vai, și să ne bucurăm de ce avem, zic. Cătă, tu ce faci peste 10 ani?
același lucru. Am să muncesc. Dă-mi voi, nu mă pot abține. Te rog. Am să muncesc. Alo, alo, Cătă! Dani, Dani, la nu mă Stai puțin, Horia. Te rog frumos, scărămic. Te rog, lasă-mă, vorbesc cu Horia la telefon. Dani, Dani, te rog, te rog. Deci eu cred, eu cred și fii atât aici. S-ar putea... Vezi că ai un pericol. Sper să ai dreptate, dar să nu aibă voce aia. Să-mi fie chiar atât de mic. Mai mare ceva. Deci cum ai să ne voce? Tu cum ești peste 10 ani? Mai bogat cu 10 ani de viață și cu aceiași oameni lângă mine. Știi, m-am gândit de multe ori la Florin. Vine Ava acasă. Vine Mia acasă. Tati, vezi că am cunoscut pe cineva. Cum îl cheamă? George. Ionut. Și... Mă cheamă Ionut. Nu, fie de aici. Și ce meseria ai, George? Bucătar. Ce? Deci, deci iertați-mă, dar voi ați băgat un trend sănătos în piața românească. Înainte să se întâmple lucrul ăsta, bucătar nu era un nume neapărat prestigios. Acum este o titulatură sănătoasă. Acum, da? Da. Eu am spus-o tot timpul că pe vremea noastră, dacă spuneam unui domnișoare că suntem bucătari, nu se uita la noi. Acum, după ce noi am reinventat titulatura, nu mai e bucătarie șef, când îi spune unei fete, sunt șef, wow, stai așa că e... N-am stat cu șefii noi de afară, n-am inventat-o noi. Băi, noi am adus-o în țara asta, n-am inventat noi mersul pe jos, nici benzina fără plumb, nici gaura de Schweizer. Dacă vorbeam cu un străin și mă întreba, erai șef totdeauna. Cu miliarde de ani. Da, șef era practic un director în la franțuși, pentru că de la franțuși vine numele ăsta. Era practic un director în... Nu. Dar ce era? Nu, șef este titulatura de bucătar, de fapt. Bucătar se spune șef la ei. Adică ai comi-șef. Ce este comi-șef? Party-șef, demi-party-șef. Party-șef, da. Eu l-am auzit. Că la armată, șef de party. Șef de party. Sergent, plutonier, înțelegi? Caporal. Și nu, cum e în germană, că am citit Sven Hassel. Și în germană toți, la toți era aia cu ob... Führer. Da, ceva Führer la final, exact, da. Toți erau cu Führer la final. Ceva legerul, da. Fel de asta e șef, de fapt. Incredibil. Da, pentru că, în mod normal, bucătarul în franceză îi spui cuisinier, nu e... Am înțeles. Ah, corect, bravo. Da. Și ca să ne întoarcem la întrebarea ta, unde vom fi noi peste 10 ani, să-ți dau ceva din casă. Între noi trei există un contract unde n-avem voie, nu la 10, nici peste 20, nici peste 30 de ani, doar capacul mormântului o să ne despart. Ne-am jurat unul altuia. Da. Vorbesc serios. Noi trei n-avem cum să ne... Am avut toate exemplele negative de-a lungul vieții. I-am văzut care v-a unit. Nu, care ne-a făcut să înțelegem că nu e bine să ne despărțim. Am văzut Beatles. S-au despărțit, s-au dus naibii toate. Am văzut Backstreet Boys, am văzut... Cu păza din tei, sau cum era? Înțelegi? Nu. Băieții aia care cântau Floarea din tei. Toate, toate grupurile care au început într-un fel și au avut succes, în momentul în care s-au despărțit, n-au mai avut succes separat, atât de mare. Că nu pot să zic, în afară de Robbie Williams, dar acolo e o altă poveste. Că, na, dar nu e cazul la noi, că nu e niciunul Robbie Williams. Aici suntem toți trei la același nivel. Sunteți înrobiți unii cu alții. Da. Cătălin, așa că cel mai frumos lucru este și va fi să rămânem toți trei așa. Ceva frumos. Chiar dacă la un moment dat, nu știu, peste 10 ani, de exemplu, pe ăsta, pe va avea 60 și cât, Doamne iartă-mă, va avea și eu 45 și o să zic, hai tataie, lasă cât ajut. Dar tataie este o formă de poreclă, că așa îi se spunea, nu? Mai de mult, acum vreo 20 de ani, da, chiar 20 de ani sunt, când eram la Angels, mi se spunea tataie. Eram cel mai în vârstă din gașca bucătarilor. Adică să înțelegi cum se treaba. Lucru Călătescu îi se spunea acum 20 de ani. Tataie era acum... Lubontea, peste 5 ani, îi se va spune tataie. Deci, o să apară la tine unul să-ți spune tătăiță? Da. Da. Bă, tataie. Dai seama că trebuie să apară ceva. Nu știu. Ați petrecut și anul trecut și anii trecut v-ați dus în Grecia cu Dumnezeu, emisiunea. Doamne ferește. Ce greu a fost.
Practic și eu am simțit că parcă ați ieșit din matca voastră. Nu, a fost foarte frumos, pentru că noi în realitatea noastră, în viața noastră... Vă place acolo? Nu, noi n-am fost niciodată toți trei la o bere, încă. Noi trei n-am ieșit niciodată la o bere. În afara proiectelor. În afara proiectelor. Cât am ieșit noi trei la o bere? Dar ce ai făcut ieri la Timișoara cu câteva zile în urmă? Nu, erați la Timișoara, aveați ceva. Stai, măi, erați la treabă, nu fii ca așa. Nu, mă, și noi într-o zi liberă de aici, și... de acasă, voi doi vă duceți la o bere. Dar voi doi la o bere. Noi trei la o bere. 1, 2, 3, hai la o bere. Da, dar fără să ne, știi, adică muncim mâine, hai să vorbim despre ce avem de făcut. Când era Horia mai tânăr, mergeam și mâncam ficat de gâscă. Unde? Unde? După proiect. Nu așa. La Z. La Z. Mai ții minte, mă, Z-ul, mă? Z-ul a fost, da, știu, a fost... Auzi, mă, dar mai ții minte Shorley? De cum, da? Normal. Și pui de urs, pe, dar când eram mici... Băi, știi că s-a închis, mă, pui de urs? A, mă, după atâția, da, cine a reușit? Anul ăsta a reușit să închidă, mă. De ce? De nebun, nu știu. Da, de nebun. Să mai țină, mă. Până și Uptown, mă. A crescut și puiul la mare. Uptown, s-a închis Uptown. Da, mă, băi, a crescut și puiul la de urs mare. Cât să mai fie pui? Și tu dreptate. N-ai mi pui de urs atât de bătrân. Așa, copilărie. Mi se pare senzațional. În lumea asta sunt tot felul de șefi. Care e preferatul vostru? Care este unul dintre oamenii care... Eu știu doi, atât știu. Yeah. Și de fiecare dată, curiozitatea mea, pentru a vedea paralela directă, sau să zic așa, punctul comun între marketing, fața lui pe ecran, și bucătărie și restaurant, unui Jamie Oliver, la care am fost neapărat... Foarte interesant. Foarte interesant. Foarte mișto, da, da. Am fost la restaurantul lui și, într-adevăr, a fost o experiență culinară foarte surprinzătoare. Și al doilea a fost Gordon Ramsay. Într-adevăr, două stiluri diferite, dacă mă întreb pe mine. Și două restaurante total diferite. Unul pentru un fel de clasele muncii, dar mai aristocratic, așa. Altul la masă elegantă, cu toate elementele de decor Ramsay. Ramsay, până la urmă, Ramsay trebuie să are școala franceză în spate. Normal că acolo face Crăciun. Ce părere aveți voi despre... A zice oamenilor, da, domne, când vezi un om celebru, du-te imediat la restaurantul lui. Când vezi un om de genul ăsta internațional care are o afacere de marketing în întreaga lume, o companie, ce să... N-am nevoie să trec prin fața restaurantului ca să intru. Mă duc eu dinainte, sigur. Am mâncat și în restaurantul lui Ramsay și în altul. Jimmy. N-am găsit greșeală. Dacă acum cineva ți-ar zice, Cătălin Scărlătescu, ai un carte blanche, da? Da. O viză directă către restaurantul vieții tale în întreaga lume. Care ar fi ăla? Amulă, Dumnezeule, am trei cărți. Trei cărți unde ai toate restaurantele pe unde trebuie să treci. Nu există unul. Da, Dumnezeule, îți pot spune restaurante de stele unde am tot fost. Eu chiar am fost, am notele de plată, le păstrez acasă. Vorbesc serios? Dumnezeule mare! Din cauza asta, oamenii care vin și ne povestesc nouă cum se face bucătăria, eu vreau să-mi spot, uite, vezi asta? N-ai trecut în viața ta nici pe fața restaurantului și tu ne vorbești despre stele Michelin. Nu! Au fost restaurante cu stele Michelin unde a fost un dezastru total. Au fost restaurante unde am leșinat de râs. Au fost restaurante unde am mâncat cu doi bănuți. Uite, vă dau un restaurant în Atena. E la doi pași, se numește Varul, costă 10 euro ciorbița de pește la un restaurant de ăsta mici. Mănânci-te leșin. Paralizezi, plângi cu vorbe. Nu-ți vine să crezi de ce mâncarea acolo e ieftină. Și foarte bună. Și sunt restaurante unde te duci și... Bam, bam. Scărătescu mai are o chestie acum, nu vreau să... Dar Scărătescu nu comandă mâncare. Cum? Nu înțeleg. Scuze-mă. Exact. Noi am trăit în Grecia atâta timp și împreună noi trei și Scărătescu de fiecare dată când comandam mâncare, eu cu Boantea comandam foarte multă mâncare, dar la modul, hai să gustăm și de aia și de aia, să gustăm și de aia. Și el făcea, bă, câtă risipă faceți? El nemâncând atât de mult... Se uita la noi că noi facem risipă, dar noi gustam și din aia și din aia și gustam și el un pic. Însă, Scărlătescu avea o problemă. Ne certa pe noi că dăm banii pe mâncare, dar el nu se uita niciodată în dreapta la meniu, la sticlele de vin. Și vinul lui costa mai mult decât mâncarea noastră de două ori. Beam toți vinul ăla. Toți, clar, dar și mâncarea mâncam toți, știi? Na? Băi, e frumos să te întorci în același restaurant și să iei tot meniu. Încet, ușor, să-l savurezi. Păi, da, dar noi nu aveam timp. Timpul ăsta. Când aveam timp? Îl nimeream odată, deja, îl terminam pe toți. Fără să dai seama, mi-ai făcut poftă
să vin cu voi la restaurant să văd ce vin bei tu și ce mâncare comandați voi. Hai să vezi, hai să vezi în restaurant când o să-l deschid, o să începem, o să începem cu minim 400 de etichete. 400 de etichete. 400 de etichete, adică, adică 400 de feluri de mâncare. Nu, de vin, de vin, nu. Mâncare să avem... nu se începe cu mâncarea. La el se începe cu vinul. Da, da, da. Oameni buni, mâncarea e una, mersul la restaurant e altă. Dar noi nu trăim, noi nu mâncăm ca să noi nu mâncăm ca să, adică nu știu cum să spun, că am înțeles ce vrei să spun. Eu mănânc ca să trăiesc. Eu nu trăiesc ca să mănânc. Am înțeles. Dar eu vreau să savurez atât. Atât vreau să spun. Nu vreau să mănânc. Am fost, și asta din cauza faptului că eu am avut 148 de kg. Mă așezam la masă dimineața la ora 8 și se termina seara la ora 8. La 12 ori, da. Tot la masă. Da, da, tot la masă. Eram, mă mâncase un alt Scărlătescu. Eram, da, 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 eram întrebați. Mâncam într-una. Mâncam, deci, la un moment dat, unul dintre bunii mei prieteni mi-a făcut o fază. De acolo s-a dus totul. Mi-a pus o găleată lângă mine și a zis, băi, bulă, ce bagi în gură, bagă și în găleată. Hai, pam, pam, pam. Două găleți jumate de borhot în 6 ore. Pâine, salam, brânză, sarmale, treci, leci, ce... Când am văzut alea două găleți jumate de... Gata, intră în tine? Gata, gata. Ferească să... Într-adevăr, asta e un experiment. Da, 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 e bună asta. Știi ce zice, pentru că de fiecare dată, atunci când vrei să slăbești, ia o farfurie, exact. Ce mănânci, ce exact pe farfurie. Așa am slăbit 8 kg. Da, da, vezi că pot să fac farfuria, uite, a ta o fac. Bă, da, nu ai nicio problemă, fă așa, dar uite, ia-o pe aia de la expresul ăla mai mic. Dacă o fac așa... Cum ai făcut... Fac, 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 o faci. Cum ai făcut la bălegă. Voi ați încercat experiența asta a lui Florin. La un dat pe Florin, pe rețelele de socializare, vedeam... Aia cu varza? Aia cu varza, e nenorocită, frate. Aia nu se face. Cum ai să mănânci doar varză? Păi, da, mai mă, face și el greșește. Mai greșește și el. Adică tu le-ai spus, băi, oamenilor care mă urmăriți... Da, le-am zis, nu vă recomand. Bun, și atunci care... Atunci, pentru că sportul, frate, sportul este cea mai bună. Astăzi am ajuns cu fetele la școală și l-am văzut pe domnul învățător care era ca tine. Ce? Și acum e ca Andreea, într-o vară. Știi cum? Scuze-mă, ce înseamnă ca tine? Iartă-mă, că, așa, vrut? Bine făcut. Ca mine, ca tine, ca Scărlătescu. Ca mine. Uite, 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 fii de aici. Facem un trof. Noi ne întâlnim la o bere, la vin, la ce vrei tu, okay. La restaurantul... X-Chef. X-Chef. Iar voi trei veniți la tenis. Dacă tu îți miști trupul... Eu nu am voie tenis. N-are voie nimic. Eu mă bag cu mare sincer. Drag, dar să nu mă ții mai mult de un sfert de oră. Nu, dragul meu. Uite, să-ți explic logic nu, de nu, ce. Nu, pentru mă că un sfert de oră după aceea, mulțumesc că trei, nu mai rămân, așa o să-mi spui după aceea. Posibil. Așa se întâmplă. De ce n-ai voie tu? Mai mult de 3 minute schimbări de direcție nu pot să fac, pentru că am rupturi de menisc și pe stângul și pe dreptul. Și atunci nu mă bag. Dar nu poți să joci tenis pe loc? De la greutate. Așa am zis și eu în America Express. Nu, vorbesc serios, de la greutate. De la greutate, în momentul în care ești și... greu și nu te ții. Păi de-alea pe genunchi. Măi, în America Express, acum eu n-am vrut să plec pentru că aveam probleme cu genunchiul stâng. Și după o anumită perioadă, cameramanul, băi, dar nu mai... Dacă n-am mâncat, când am sărit din primele 8 kg, s-a mutat durerea pe călcuiu din dreapta, pentru că, de la dreptul, pentru că eu mergeam debalansat într-o parte, acum am debalansat în partea aia. Și până am reînvățat să merg drept... Scuze-mă, a fost în America de Sud, nu? Mexic, Guatemala și Colombia. Care este... Colombia. Pentru că tu ești expert. În ce? Cătălin, din toată biografia ta, e pe internet, tu ești expert. Atunci când vrei să-i spui ceva unei femei, îi spui exact așa cum ai spus tu, tranșant. Că totodată îi spui la ureche. Așa, tu ai declarat. Tot direct, da. Ce se întâmplă acum? Ai fost acolo? Care este fraza cu care cucerești un om în America de Sud? În spaniolă, te rog, să nu spui în spaniolă. Dumnezeule mare, am uitat. Îți spun ceva, am intrat, am călcat pe pământ mexican și știam în spaniola hola. Hola și atât. Și mai știa hola, que tal, maricón? După ce n-am mâncat 3 zile nimic. Francez, nu. Nu știa nimeni, frate. Deci am avut o zi în care am vorbit... Nici germană, nici franceză. Dom'le, deci o să râdeți cu lacrimi. Să vedeți cum vorbește Scărlătescu. Da, astea uzuale. Italiană, franceză, germană, engleză, am început. Islandeză, finlandeză. Băi, nu știu de unde încerc. Deci încercam în rest puteri să... Se găsește... Nu, să supraviețuiesc, să băt. Băi, aveam nevoie de... Bine, nu vine să cred că tu nu știi spaniolă.
Am învățat. La scos să vezi la televizor. Nu, dintre toate, da, tu știi bun și greacă. Nu știu, zi-mi spaniolă, dar ce-ai învățat? Nu mai țin minte că sunt nou, dar am ajuns doar atât. Să mă urc într-o mașină cu autostopul, într-o mașină care mergea 30 de kilometri și după 10 minute de vrăjeală, în limba vrăjeală românească tradusă, începuteam eu să traduc în spaniolă, să mă ducă la 130 de kilometri să se creadă el concurent în acest... Gata, să mamă, să-i depășească. Uite, dă-i la o mare de... Deci, sunt absolut convins. Iată-te aici, că tu ai experiență la faza asta. Dar sunt convins că omul ăsta, cu felul lui de-a fi, și eu fi și cântat, că asta e ideea. Și brusc s-a descoperit, pentru că trebuie să se transforme. Îți dai seama, nu? Îi întrebam toate prostiile. Și-a cumva inteligența emoțională. Mă, eu întrebam toate prostiile și Doina la un moment dat, ce tot te întrebi? Lasă-i să vorbească, ca să absorb și eu cuvinte, să mai aud cuvinte, că dacă te muți, nu înțelege nimic. De nu înțeleg, de ce n-ai folosit și tu? Por favor, că asta era. Bro, dar ce por favor, por favor, por favor, por favor. Terminați-o până seara, por favor. Atât de drăguț vorbea spaniolă. Cum e intrat, așa e ieșit. Dar tu știi că Asia lui Sorin este mai permisivă și vreau să îmi spui dacă am dreptate la capitolul ajutor decât Mexicul de astăzi. Există. Adică sunt la fel, oamenii... Nu știu, n-am mai fost în Mexic niciodată. De 15 ani. Horia, există ani, o zi în care vin la tine pe stradă și îmi te rog eu frumos, dă-mi tricoul pe tine. Și șireturile după ce te-am la tricou. Ăla îmi dă tricou și dă și șireturile. Și ți le da. Am zis, nu se poate așa. Ba da, ba da. E ceva ce nu... Da, nu știu. Știi ce asta, Cătălin? Ce? Asta e dragoste. Aoleu, iar e cu That's Love. Ah, la țamore. Dar asta, mamă, este, asta e finalul. Asta e finalul. Asta e aproape de final. In Napoli, when love is king, when boy meets girl, then by the sea. Bună seara, doamnelor și domnilor. Astăzi interpreți sunt Sorin, Cătălin și Florin. Iată cum cântă. Faci mie pochiu. Moon hits your eye like a big pizza pie. That's amore. When the world seems to shine like you have too much wine, that's amore. Bells are ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you sing vita bella. Ai fraza ta preferată? Hearts to play, tipi-tipi-tei, tipi-tipi-tei, like a gay mortadella. Mortadella! When the stars make you drool, just like pasto fazul, that's amore. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. Oh yeah. When you walk in a dream, but you know but you see back in Napoli, that's amore. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. Oh, that's amore. When the world seems to shine like you had too much wine, that's amore. When you dance down the street with a cloud and your feet, you're in love. Așa e, așa e, așa. Am ceva de cântat? When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Scusami, but you see back in all the morning.
picioare, băi. Bravo! Ai rupt lavaliera. La mulți ani. Rupă nicio lavaliera. Vreți puțină gheață în vin? V-aș pune puțină gheață în vin. Mai bine pui niște vin în gheață. La naiba. Dragii mei, știu foarte bine că după ce am ciugulit aici puțin, da, avem nevoie de ceva, zic eu, rifrescante. Ceva dulce, nu? Savarine. Savarine. Tararara. Da. Bun, dragii mei, vreau să vă spun că spre finalul întâlnirii noastre, pe care nu vreau niciodată finalizată, am niște scurte întrebări. Mâncăm sau? Da, mâncăm doar pentru tu, că tu. Primele întrebări sunt pentru Florin. Așa că, Sorinel, mamă... A, pot, da? Măcar ai început odată cu Dumitrescu, fără mine. Ia vezi, poți? Ce face, da, ce face, da, Florin? Da, da. Unde ai pus botul? Da, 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 da. Nu m-am lipit, am luat de la cafea. Bă, geleul după savarine face toți bani. Nu. Dar tu ești împotriva tuturor lucrurilor. Nu. Trebuie să... Ai cine în seara asta? Te-am prins. Nu, să-ți povestesc. O să-mi povestești, perfect. Dragii mei? Da. De obicei, un invitat, da, îi adresam 10 întrebări. Mm-hmm. 20. Dar sunt întrebări pe care le puteți dezvolta fără probleme, numai că acum fiecare dintre voi i-am luat câte 3 întrebări. Sunt mici întrebările. Sunt exact cât o savarină. Asta e mare. Aoleu. Aia e, savarina e mare, da. Florin. Batacobele. Vin franțuzesc sau pălincă de la Satu Mare? Cred că e evident. Nu. Nu e evident. Nu. Satu Mare. Pălinca, frate. Ți-am zis Satu Mare. S-a marcat, Nu, e bine. E nevasta. Eu am zis normal. Nu, dar pe gust, să spun sincer. Experiența noastră de la Baia Mare cu pălincă bate orice experiență pe care am avut-o noi împreună cu vinul francez. Corect. Dragul meu, Florin? Tot eu, ok. Foie gras sau slănină? Aici foie gras. Nu pot să cred. Stai, merge, mă, pălincă cu foie gras? Ai e rupere, ești nebun. Băi, nebun? Rupe, da, merge. Tot grăsime. Tot grăsime. Ăsta e plin de răspuns? Nu, aici foie gras și spun pentru că e... încerc să evit să mai mănânc porc. Da. Da, și fac, băi, și picatul de gâscă tot de porc. Tot ce a fost de porc. Spune-mi o chestie. Acum o ultimă întrebare, destul de delicată. Mm. Sper că îmi găsești așa, mai complicată decât primele două. Te rog. B.U.G. Mafia sau Paraziții? Paraziții. Nu, nu a fost Paraziții. Nu mi-e greu. Nu mi-e greu pentru că relaționez mult mai bine cu... povestea ficțională de a fi parte din albumele Paraziții. Noi avem imnul nostru, e o zi ca oricare alta, da, cântată de Chelu și Mărgineanu. E, treaba aia ne ținea pe noi în viață în Grecia. Da. Pe când, da. Nu știi melodia? Nu. Vrei să ți-o cântăm? Da. Vrei? Hai, 1, 2, 3 și... E o zi... ca oricare alta, mi se rupe să rece ca halba, nimic nu merge, dar viața e bună, stau și beau, mă doare fix, mă doare, cam așa era, mă doare, în balanță. Okay. Și cu mafia nu poți să relaționezi atât de mult, pentru că sunt povești reale de gangsta shit și... n-am timp de asta. Bucătar, am copii, n-am eu timp de blocuri și de... N-am înțeles. O să te țin minte. Da. O să văd eu cum îmi dai pălincă cu proxima ocazie. Da, și cu dragă Sorin, te rog. După cum știam, niște întrebări și pentru tine. Ia să... Piața Miniș sau Piața Dorobanți? Piața Miniș. Plus că e mai ieftin. Și știu și pe toată lumea de acolo. Eu mi-aleg, intru în spate la tarabe, fac ce vreau acolo. E lumea ta. Da. Mă știe toată lumea. Încă o dată pe săptămână. Iartă-mă necunoștința. E o piață destul de serioasă. Nu, mă, piață normală de cartier. Adică nu e vreo mare... La tine la Băneasa nu e așa ceva. Piață normală. Piață cu tarabe, lumea de la țară vine și vinde. Am înțeles. Adică știu fiecare ce vinde, știu ce roșii, unde sunt, unde-s bune, unde-s rele, unde-s gogonele bune, cartofii și așa mai departe. Serios.
Tu de ce nu scrii mult pe... De fapt, fii atent aici. Tu ai, dintre toți oamenii aceștia stimabili care sunt la masa aceasta, tu ai niște prezențe pe social media cu tot felul de ba o caserolă, ba mănânci, ba te bucuri și, bineînțeles, iată, următoarea întrebare este foarte clară. La răpitor sau la staționar? La răpitor. De ce? Ai mai multă activitate și... Înainte stădeam cum, când dădeam și eu la... Îmi place să caut, îmi place să-l găsesc, să mă bucur, cumva vânesc peștele. Aia la răpitor, la zi staționar, ai aruncat, aștept, stai acolo liniștit, dacă trece pe acolo, nu. Și practic... cu barca te duci și-l cauți. Adică descoperi, să vezi cum e apa, e bună, e cum trebuie, e limpede, e mare suficientă, unde e iarba care trebuie, unde stă peștele. Sorine, să-mi dai și mie link-ul, frate, să-mi descarc și eu jocul ăsta, că n-am auzit de el. Adică genul ăsta te duci și cauți tu peștele. E mult mai tehnic. Mult mai, e la fel de greu ca la chitară. Adică... Îți bine să știi. Nu, sunt pilaf. Doamne, nu, ferește. Nu, nu, nu. Ești dar, modest. Povestește frumos. Dar la răpitor, clar. Pentru că e altfel de pescuit. Și mai multă tehnică, să înțelegi anumite chestii. Dacă stai de vorbă cu unul care e meseriaș la așa ceva, eu am stat cu unul dintre campionii mondial, că ești campion mondial român, unul dintre frații Berti, Eugen, dintre frații German, și am venit de la Tulcea până acasă cu el în mașină. Am înnebunit câte tehnici sunt și câte trebuie să observi, să vezi că eu încep și număr când arunc, dacă mi-ai ajuns lingurița, ajuns număr. Tu nume, Doamne ferește! Greutatea versus da, când gravitate. Mi ajunge pe fund și trebuie să dai la un anumit iarba atât, dai de sub, dai sub iarbă, dai deasupra, floating, singing, Doamne ferește, nu, e too much. Dar măcar o caut și e fain. Înseamnă că următoarea întrebare este mult mai ușoară. Te rog. Având în vedere plăcerea ta pentru stand-up, nu știi, poate nu știți. Ce? Stand-up. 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 Bobonete sau raid? Bobonete. Cum mă să faci diferența între ei doi? N-ai mă cu... Hai mă că și tu ești prieten. Păi dacă am cară, n-am ce să fac. Bine, atunci să te treci și eu, pot? Ia zi. Brânciu sau bănică? Bănică. Întrebăm aici la podcast. Bun, a fost o plăcere. Frații noștri amândoi. Da, mă, nu, da. Întrebarea trebuie să aleg dintre ei. Băi, Sorin, mă pare normal. Tu ai cântat, mă, cu bănică la unde? Pe stadion, unde ai cântat cu el? Nu, că mergem pe stadioane diferite. El e dinamovist. Dar, bă, întrebarea e clară. Da, clar. Să aleg, trebuie să aleg, nu? A trebuit să aleagă omul. Nu? Trebuie să aleg pe cineva. Ce vrei să fac? Place blonde și Raid, te iubesc, dar ce vrei? Scuze, măi. Face omul ăsta o emisiune aici. Fără și fără publicitate. Gata. Ți-o tremura ție buza de țigări, dar nu-l mai pot. Lasă-l în pace. Da, așa, Cătălin. Ia-ți-l. Oricum mai are doar întrebările astea. Ce, Doamne, iartă-mă aici. Da, mă, să-i pună întrebarea. Așa o să te țin. Da. Te lasă. Deci fii atent aici. Câte întrebări mai ai? Băi. Cătălin. Revenind după pauză de publicitate. Cătălin. Are și publicitate. Da, are. Da. Și nu uitați, aqua carpatica este corect. Atenție. Blonde sau brunete? Nu există blond sau brunet. Femeile frumoase. Femeile deștepte. Femeile interesante. În general, cam toate. Scuze-mă, poți să salvez situația? Te rog. Nu există blond sau brunet, există femeia deșteptă, există femeia deșteaptă, femeia frumoasă, femeia inteligentă. Fraierică, că după aia o să vadă și o să zică, și care sunt celelalte, bro? Celelalte. Înțelegi? Celelalte. Da. Cum s-ar simți ele celelalte? Perfect. Mă bucur foarte mult. Uite, m-a pus... Eu aveam una mai bună pentru el. Da. Care? Doina și restul lumii. Adică era mai... Da. Mai... Bravo. Ce pe să te învățăm? Îți dăm din casă așa cât un timp. Te ajutăm că avem experiență. Hai cât un timp să așa. Băi, nu m-am însurat, da? Nu contează. Asta e un training. Da. E parenting. Copile, te creștem bine. Nu ne face de râs. Așa, fii atent aici, stai așa. Fii atent aici. Da. Velier la Monaco sau yacht la Tomis? Mm.
și o canoie pe un lac mi-e de ajuns. Dar răspunde-mă. Că m-am răspuns. Ai evitat toate răspunsurile. N-am evitat. Deci, am stat în Monaco, am stat în Monaco cu iahtul de 3 ori în viața mea. O dată chiar de ziua mea. S-a întâmplat cu Robi Bobby. În portul Tomis s-a ieșit cu barca. Barca am și acum. În Grecia am fost. Mie, ce să răspund la întrebarea asta? Băi, mi-ți-a făcut apă, dacă am apă sub mine, mi-e de ajuns. Și cada puteai să... O cadă în Colentina. O cadă și trei rățuște. De-alea galbene mici. Da, de la... Alea de la Hilton. Da. Nu le știi. Dacă n-ai stat la Hilton. La Hilton îți dădeam pe vreme un rățuște, băie, să mor. E, da, de-alea mici așa, galbene cu ciocul roșu. Eu și negre. Păi știu rățuștele, bă, nu știu de-alea de la... O să fie o întrebare acum care... Tot pentru el? Da, direct. Gata. Ce? Că e simplu aici. Nu. Da, da. Întrebarea asta. Da, bună asta, ia să-l văd. V-ați druncina contractul dintre voi? A, n-are cum. Na. Cătălin. La câtă vrăjeală are ăsta? N-are cum. Cătălin. La nuntă. Da. Cine îți va găti? Ponte. Sorin sau Florin? Ponte, bro. Ahile. De fapt. De fapt, să-i bubăși să n-avuncă ce? Cine dracu îi gătește? Bă, noi vrem să bem, să dansăm, de să ce? Cântăm lumea. Zeule mare, nu există. Nici măcar eu nu mă voi ridica să gătesc la nunta. Nimic, zero. Nimic. Nici eu bucătarul meu, șef... Ahile. Păi el sărac, uite așa, omor. Fii atent. Da. Orice Ahile are un punct călcâi. Vulnerabil. Are un călcâi. Da. Dacă mai ai vreo 2-3 pentru mine, le duc, nu-i panică. Nu, eu am, aș avea multe să vă spun, dar nu-i timp asta. Pe 10 ani, pentru 10 ani. Eu cred că voi relua și anul viitor și peste 2 ani ca să verific ce ați spus în fiecare an. Să vezi dacă e la fel, a? Să văd dacă e la fel și să văd dacă într-adevăr ceea ce... Varză călită cu pulpă de rață confiată. Ce? Asta e la muntă? Nu, asta era... Dacă vrei el să aibă, nu. La jurizare? Și asta trebuie să gătească el acum la ora 7. Băi... Și pentru că orice lucru bun are un final. Și pentru că orice zi de luni trebuie să se termine cumva, pentru că timpul trece și iar noi învățăm din experiențele noastre. Aș vrea să vă spun că sunteți în continuare exact așa cum v-am cunoscut în prima zi. Sunteți suculenți. Dacă ar fi să vă iau texturile tuturor, aveți un plating amețitor și aveți o textură înfiorător de bună. De ce? Doar cu 10 ani mai bătrân. Maturat? Da, maturat. Cu 10 ani. Baric. Baro, de fapt, dar eu că ești așa. Deci noi nu bătrânim. Da. Niciodată. Crește valoarea. Vreau să știi că vom fi alături de tine la restaurant, la deschidere. La deschidere, vor fi mai multe. La fiecare deschidere vom fi acolo, pentru că încercăm noi așa să luăm cele 400 de sot. Eu să încerc să vin la închidere să-ți scot Z-ul și te ajut acolo la numărat eventual. Vreau să spun, dragul meu Sorin, că aș vrea să văd toată familia ta adunată și vreau să spune-i fratele tău că îl urmăresc. Deci transmit, sigur. E un lucru pe care eu l-am simțit spunându-i asta lui. Niciodată să nu te întreb dacă faci un lucru bun și dacă te urmărește cineva. Undeva cineva te urmărește și chiar se gândește pozitiv la tine. Așa cum mă gândesc și la fratele tău, corect. Este cea mai importantă voce din punctul de vedere al meu al șnucărului internațional și nu știu dacă tu l-ai văzut vreodată pe Roni, dar Roni fiind rockstarul... E dinamovist. Da. Roni este un jucător. Roni O'Sullivan. Da, mă, știu Roni O'Sullivan, care e dinamovist, n-am zis la mici toți, la Toraz. Ce-i tu cu Dinamo, mă, băiatul? Sunt stelist și n-am apartenență, ai problemă. Nici acum când jucăm, mai avem ce jucăm în ce? Da. Ce ai cu noi? Ce ai cu noi? Eu vreau să eu aș vrea să-ți văd toată familia adunată și, și aș vrea să ne vedem mai des. Pentru că eu fac acest podcast și am făcut acest podcast cu voi, pentru că mi-a fost tare dor de voi. Eu urăsc deja să vă văd doar la televizor și aici când se pună pe voi nu am pe ce, pentru că televizorul e sticlă. Normal. Din nefericire. Nu, pe tine am pus mâna mai des. Da, ce zătășe. Aole, Dumnezeu, mare. După ce te însoare și așa lungă. Ce prostie! Aoleo! Bă,
doresc baftă în sezonul ăsta, da, zice. Mulțumim la fel. Abia da. Aștept să mă uit la America de Sud, por favor. Por favor. Stai că până la America o să ai de văzut momentul Doinei din sezonul 10, când e de Doamne ferește. E de Doamne ferește, dar eu am văzut deja. Băi, știi ce face sticla? Știi ce face sticla? Am văzut doar așa, dar știi ce face sticla? Îți spune gândurile pe care nu le poți spune pe gură. Iar eu am văzut ochii Doinei. Atât vreau să spun. Deci, fii foarte atent. Okay. Sfatul meu, Cătălin, da, cu tot dragul. Mâncarea ca mâncarea. Putem să comandăm niște samișori la nuntă. Dar cine scântă la nuntă e o problemă. Și cine servește la nuntă? Dați amore! Eu stau la recepție. Ăștia nu, ăștia nu că te să cânte! Să cânte, l-am aici pe... Ia zi tu, mă. Ce stăgică lău? Așa și tu... Doar de zi o să revarz. Gata, am de două. Ai de toate. Deci are două stiluri, clar. Gata, ce mai trebuie? Ok. Eu o să fac ceea ce știu mai bine. Să vă dau hârtii pe care să le semnați, pe care să le cântați. Cineva mi-a zis că ar fi bine să pun o tabletă, dar i-am zis, băi, așa îmi place de mult, așa am fost obișnuit să cânt. Pe hârtie, negru pe alb. Fiți foarte atenți că o să fiu lângă voi. Nu o să vă las singuri. Ok, scuze. Ah, ok. Avem un cadou. Cadou e la final. La final cadou? La final cadou. Vreau să vă arăt astea? Vezi că-n dragoste, Cătă? Sorry. Sorry, simt stupidă, știi? Și niciodată să spui... Nu, așa, cata. No. Ce să-ți mai arăt? Savarina mi-a lăsat și mie perfect. Da. Acesta a fost un episod. Deschidem restaurante, deschidem sezonul 3 de la Lucruri Simple, alături de cei trei artiști. Oricând poți schimba bucătăria cu scena. Doamne, oricând puteți face o fotografie cu ei, oricând puteți să vă uitați la ei și să îi studiați, că aveți de la fiecare ce învăța, așa cum am fost și eu în ultimii 10 ani de zile. Aceasta este piesa Lucruri Simple. Vă doresc distracție frumoasă, să vă aud cum cântați. Și Cătălin. Lucruri simple sunt de ajuns, nu-mi doresc nimic în plus. Vreau și mâine același cel senin. Hai, Sorin! Inima să-mi fie așa. Bine, Sorin! Ca un fug în palma ta. Pentru mine, am uitat să răspund. Dar fi prea puțin. Și Florin! Doina! Îmi place.
lași tu așa cum ești. Zi, zi, zi! Când mă cerci, când mă cerci și când mă ieți speranța că te voi schimba. Bravo, Cătălin! Niciodată în viața mea nu caut mister. Să închei într-o notă pozitivă. Am înțeles, da. Adică începem din nou. Ferească Sfântul. Iar ce cântăm pozitiv acum? La vârsta asta, nu e bine. Dacă nu s-a înregistrat, o putem lua de la capăt. Ferească Sfântul. M-aș chiar de pe scură.